ce să fii în ziua de astăzi, antreprenor sau salariat? Sunt subiectivă. Cu experiența pe care o am acum pot să-ți spun că mai degrabă, eu una, personal, aș migra în zona de salariat. La stat, nu oriunde. Într-o agenție, într-un ANAF, într-un minister, undeva unde mi-ar fi cal și bine. Așa. La 100.000 de lei, cifră de afaceri, fără taxele salariale, dar revin asupra acestui subiect pentru că nu poți fi micro-întreprindere fără să fii obligat să ai un salariat. Statul este 32% acționar în total cifră de afaceri. Dar ca să păstrezi acest statut de micro-întreprindere trebuie să ai cel puțin un salariat. Dacă la cei 32% adăugăm taxele salariale doar pentru un singur salariat și doar la salariu minim pe economie pe un an de zile, ajungem la 56%. Deci dacă angajezi pe cineva cu 1.000 de euro pe lună, 40% tu îi dai la stat. Și atunci te întrebi, tu ca antreprenor, cu cât să-mi cuantific eu munca mea, astfel încât să-mi pot permite să achit aceste salarii oamenilor mei, dar să achit și aceste taxe la stat. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și ne costă pe toți fiscalitatea, așa cum ne-a promis primul ministru, nu a crescut TVA-ul, dar au crescut în rest toate. Nu? Corect. Așa este. Și TVA-ul este o chestie de luni, mă gândesc. O să vedem. O să vedem. Invitata mea de astăzi este expert contabil și dacă o urmăriți și pe Facebook, din când în când mai are timp să stea să mai și scrie pentru toată lumea. Astăzi, cu mari eforturi, pentru că discutăm de mai multe săptămâni, am reușit să o scot din birou de acolo unde face, uite așa, la Excel-urile alea. Mulțumesc! Și să vină într-un interviu în care să vă oferim această informație gratis despre lucrurile care ne costă și ne ustură cel mai tare. Și o să încep direct, doamna Andriciuc, Roxana Andriciuc, expert contabil. E adevărat că suntem toți în business cu statul? Era chiar un punct de abordare a acestei discuții. Mă gândeam că oamenii, antreprenorii, nu știu pe cine au asociat în firmă. De regulă, antreprenorul spune, dom'le, eu sunt asociat cu prietenul, cu nevasta, cu ruda sau singur, da? Nu e adevărat. Noi toți, în firmele noastre, suntem asociați cu statul, avem o relație directă. Dacă ne-am face un calcul, cât din cifra noastră de afaceri se duce la stat, eu am făcut acest calcul. Cam cât? L-am făcut pentru micro-întreprinderi. Așa. Pentru micro-întreprinderi am luat un calcul simplu, așa, la 100.000 de lei, cifră de afaceri. Da? Fără taxele salariale, dar revin asupra acestui subiect pentru că nu poți fi micro-întreprindere fără să fii obligat să ai un salariat. Statul este 32% acționar în total cifră de afaceri, da? Deci din cifra 32? noastră de afaceri, da, 32%. Apoi încă e bine, că eu am auzit că unii vor să intre cu statul cu 51. Stați puțin, că urma, e o virgulă. Dar ca să păstrezi acest statut de micro-întreprindere, trebuie să ai cel puțin un salariat. Dacă la cei 32% adăugăm taxele salariale doar pentru un singur salariat și doar la salariu minim pe economie pe un an de zile, ajungem la 56%. Deci noi avem mai puțin, în total cifră de afaceri, avem mai puțin contribuția noi decât statul. Să ne înțelegem. Dar problema nu se pune neapărat numai din punct de vedere al cotei de participare la această afacere a noastră cu statul, ci la inegalitatea relației dintre noi. Pentru că statul, în relația cu noi, nu este un partener egal. Este un partener abuziv. Atâta vreme cât toată politica fiscală este pe politică de forță. Aduceți-vă aminte că în 2024 ordonanța de urgență s-a dat pe 31 decembrie. În 2023 s-a dat tot în decembrie, nu mai știu dacă pe 28-29 decembrie, pe final de an. Când contabilii erau deja epuizați și plecaseră și ei în sfârșit câteva zile la odihnă. Categoric, dar nu despre asta vorbim. Vorbim despre predictibilitatea fiscală pe care ne-o dorim toți ca antreprenori. Că suntem profesioniști contabili, că avem alte business-uri în orice alt domeniu de activitate, pe toți ne interesează viitorul business-ului nostru. Cum putem să avem un viitor predictibil când noi nu știm de la o lună la alta? Dar nu știu dacă vă mai aduceți aminte,
când ne-am culcat cu TVA de 19% și ne-am sculat cu TVA-ul de 24%, cred că vă aduceți aminte cu toții. A fost peste noapte, pur și simplu. Noaptea ca hoții. Noaptea ca hoții. Legea 571 pe 2003, asta este legea codului fiscal. Tocmai de asta s-a născut în 2003, ca să nu se mai guverneze prin ordonanțe de urgență. Ăsta a fost scopul. Păi da, nu? acum, da. Ca în acea Ordonanța de urgență, că spune numele ei, se dă în caz de urgență da? Și a apărut pentru două chestii. Puțin lume știe cum au apărut OUG-urile. Au apărut pentru perioadele în care Parlamentul e în vacanță și în situații de urgență, calamitate, forță majoră. La fel cum este și cu fondul de urgență la dispoziția guvernului, din care guvernul a ajuns să facă pușculiță pentru tot felul de primării și tot felul de chestii. Bun, însă, o să intrăm prin toate subiectele astea. E mai rău decât mă așteptam, pentru că, încă o dată, eu m-am speriat când am auzit că cineva, un candidat la prezidențiale, propunea ca statul să intre cu 51% în toate corporațiile. El e deja cu 56%. Da. La o micro-întreprindere unde ai un singur asociat, e cu 56%. Da. Și mai gândiți-vă o treabă. Situația ideală este când ceea ce facturăm, încasăm. Este situația ideală. În realitate, niciunul dintre noi nu avem cash flow 100%. Adică? Păi, dacă noi facturăm de 100.000 de lei într-o lună, ideal ar fi ca la data de 31 ale lunii tu să ai 100.000 în cont, da? O avem? Nu. Eu spun, nu știu alte firme. Sau știu, dar nu pot să spun. Spun numai de firma mea. Pe parcursul anului 2024 am avut un procent de între 30 și 40% din cifra de afaceri facturată neîncasată la final de lună. Deci asta ce înseamnă? Noi practic funcționăm pe credit comercial. Adică firmele cu care noi colaborăm, neavând suficienți bani ca să ne plătească, lungesc termenele contractuale de plată, fără să plătească dobândă, că noi nu emitem precum Enel-ul factură de penalități. Emiteți factură de penalități când nu vă plătesc la timp? Nu. Le punem în contract, da? Le punem în contract, toți le punem în contract, dar nu o facem. Vodafone o face. Orange, toată lumea. Orange, toată lumea. Da, utilitățile le fac. Da. Nu mai spun dar că... și statul. Nu mai spun. Dar și statul. Statul de câte ori ne dă nouă, ne rambursează cheltuielile pe concediile medicale? Păi eu am un caz de genul ăsta la care aștept de 1 an jumate. Da. În medie. Un an jumate. Pe București. Dar sunt și termene mai lungi. Noi avem pe cineva în firmă un caz destul de grav, care este în concediu medical și eu practic subvenționez statul de 1 an jumate cu un salariu întreg. Cu contribuțiile salariale. Și cu contribuțiile salariale. Hai să zicem că îi dai omului banii, că asta e, nu-și mai ia banii, că nu mai este pe fondul de salarii, dar îi plătești taxele. Nu, eu am plătit omului ăsta și salariul. Și salariul, da. Bun, apropo de salarii, că nu aș vrea să vorbim doar de firme, o să vorbim de o grămadă de chestii, avem ceva timp în față, o să vorbim inclusiv despre salariați. Am văzut o postare, cred că în prima zi a anului, încerc să mă aminte exact de la cine am văzut-o, dar spunea ceva de felul ăsta, un specialist tot așa în economie, care zicea că la cum arată fiscalitatea din România în 2025, prima recomandare pe care o are pentru orice salariat este să se ducă să-și facă urgent un SRL. Care mai e faza asta cu taxele pe muncă în România versus să-ți faci un SRL? Pentru că pare că îi trimitem pe români să-și facă toți firme ca să nu mai fie protejați de un contract de muncă. Cum stă treaba de fapt? Pentru că dumneavoastră vedeți chestia asta, aveți și firme de care vă ocupați care au salariați, altele care sunt mici antreprenori, lucrați cu tot felul de firme, ca să înțeleagă lumea, noastră aveți o firmă de contabilitate și lucrați cu firme de toate mărimile. De toate mărimile, așa este, dar principalul nostru client este clientul român, este acel antreprenor 100% român. Noi nu lucrăm nu avem contracte cu statul, din nefericire sau din fericire, depinde cum vrei să privești problema, și nu avem contracte cu multinaționale. Dar de ce nu vă plac banii? Wow, cui nu-i plac? Doar de asta ne place riscul, nu? Ne place să riscăm. Ok. Ce am văzut? Am 27 de ani de antreprenoriat. Nici mai mult, nici mai puțin. Dar în acești ani ce am văzut? Antreprenorul român plătește cu sănătatea. Faptul că își riscă timpul, nervii, energia, banii, plătește cu sănătatea lui personală. Cred că
Vă este cunoscut cazul și îl cunoșteați, pe Laszlo Paxo. Așa. A murit acum 2 ani. Subit. Un bărbat tânăr, 42-3 de ani. Ok. De ce? Din cauza stresului. Mai am un client care apelează la mine nu sub formă de un contract de contabilitate de servicii contabile, ci îl reprezint numai când are controale de fond. Acest om și-a vândut 2 case până acum. O să-mi ziceți, bine, dar le-a avut. Bine, și alții au 6 case și încă le mai au. Mă rog, e o chestiune de timp, nu știu, dacă ai idee. Deci mulți antreprenori români, vorbesc de firmele mici, medii, mijlocii, da? Plătesc această aroganță de a investi, de a deveni investitor cu propria sănătate, cu propriile resurse. Și mă întorc fără să vreau la acest partener de business care înseamnă statul român. Prin toate... Dar nu e partener. Haideți că să ziceți partener ca să înțeleagă oamenii, dar un partener e lângă tine și la greu. Statul nu e lângă tine la greu. Statul te execută silit și dincolo de faliment. Da. Adică nu te susține, nu are mai nimic pentru tine. Nimic. Și te execută silit atât pe tine cât și membrii familiei. Pentru că dacă îți ferească Dumnezeu mori, aceste datorii se transmit, nu? Se transmit moștenitorilor legali. Deci, revenind, cum e mai bine în România? Cum e mai bine, să fii salariat sau antreprenor? Pentru că foarte mulți români, din cauza că sunt speriați de ceea ce a spus noastră acum, să-și mănânce sănătatea, să nu găsești oameni care să lucrezi, fiscalitatea din România, lipsa de predictibilitate, că tot vorbim de chestia asta, sună așa, că o treabă, predictibilitate. Da, predictibilitate. Trebuie să știi ce vine. Exact. Din cauza asta, foarte mulți aleg să fie salariați. Corect. Și să duc în companii unde primesc un salariu predictibil. Corect. Deci, ca antreprenor pot să vă spun următoarea tendință a salariatului român. Oamenii preferă să lucreze multinaționale sau preferă să lucreze la stat. De ce? Din motivele enumerate puțin mai devreme. Predictibilitate. Da. Atât. Predictibilitate și faptul că la o multinațională ai niște sarcini, ai niște task-uri care sunt recurente și foarte bine stabilite. Tu nu ieși din zona ta de confort. Dacă te-ai angajat ca technical writer, de exemplu, apoi aia faci 20 de ani. Tu poți să ieși liniștit la pensie, nu te deranjează nimeni. Sigur ieși la pensie? E relativă chestiunea asta. Mă rog, așa. Nu, serios acum, hai să vorbim deschis despre lucrul ăsta. Multă lume se duce în corporație și se angajează sperând că va ieși la pensie de acolo. Da. Ok. Bă, inclusiv televiziunile sunt corporații mai nou. Eu nu prea am văzut oameni să iasă la pensie de acolo. Și am lucrat în domeniul ăsta. Da, știu. Stau de vorbă cu programatori, cu oameni de tehnologie, oameni din tot felul de multinaționale. Am cunoscut oameni extrem de deștepți. Le-aș spune aproape geniali, care lucrau în astfel de multinaționale și de fiecare dată discuția se bloca când îi întrebam: tu ești un tip foarte deștept, de ce nu-ți faci și chestia ta? Zice, păi da, și cât am eu salariul la firma aia? 5.000. Okay. Bă, zic, nu e rău deloc, 5.000 de euro, normal. nu e rău deloc. 5.000 pe vremea când nu existau salarii de 5.000 în România. Da. Între timp i-a crescut. Și de ce nu-ți faci? Zice, păi da, cum poți să fac banii ăștia? Și păi dacă te apuci, poți să faci ceva mult mai mare de atât. Da, o să văd, dar mai... Și am încercat să-l conving și am zis, auzi, fii atent, fă un experiment, du-te un pic prin firmă și zi dacă găsești unul de 45. La următoarea discuție n-a mai venit. Ok. Și asta este problema. Cei mai mulți nu-și dau seama că, da, într-adevăr, au niște chestii predictibile, sunt apreciați. Sunt motivați din punct de vedere financiar. Exact. Călătoresc. Da. Au un standard de viață. Au un standard de viață bun și confortabil, pe care, trebuie să spunem, pe șleau, cei mai mulți antreprenori nu l-au. Și pe care noi nu-l putem oferi. Exact. Pentru că atâta vreme cât taxele pe muncă sunt la nivelul de 40%, deci dacă îi dai, angajezi pe cineva cu 1.000 de euro pe lună, 40% tu îi dai la stat. Și atunci te întrebi, tu ca antreprenor, cu cât să-mi cuantific eu munca mea, astfel încât să-mi pot permite să achit aceste salarii oamenilor mei, dar să achit și aceste taxe la stat. Ce vroiam să spun ca și concluzie? Mediul de afaceri din România nu este
prietenos cu antreprenorul. Dacă vă aduceți aminte... Deși, vă întrerup, Cristian Nețiu a spus chestia asta aici, antreprenorii și corporațiile sunt la paritate ca număr. Ca volum în economie. Da, ca volum de taxe. Ca volum de taxe. Păi da, pentru că dacă... Și sunt lucruri care sunt publice. Dacă ne uităm ce datorii înregistrează multinaționalele în România, te înspăimânți. Adică? De ce? Pentru datorii față de bugetul de stat. Sau pierderi înregistrate, pierderi repetitive, ani întregi de pierderi raportate prin situațiile financiare anuale. De ce? Acele optimizări fiscale oare nu au niciun fel de importanță? Pe urmă să ne întoarcem, să ne aducem aminte că toate multinaționalele sunt auditate. De cine sunt auditate? De firmele din Big Four. Da, de firme de contabilitate. Firmele mari de contabilitate, Ernst da? Young, KPMG, evident, genul ăsta. Da? Aceste firme sigilează situațiile financiare, dau gir acestor firme că toată informația financiară a lor este corectă și conformă cu realitatea. Dar te întreb și totuși, pe tine, totuși, ai 1 an de zile pierdere, ai 2 ani de zile pierdere. De ce ai merge pe pierdere la infinit? Bună întrebare, nu știu. Deci dacă ești un antreprenor onest cu tine, mă gândesc că îți asumi de la început. Te duci mai vinzi o casă din alea 2. Aha, da. Dar la un moment dat zici, da, poate nu mai am ce să vând. Sau poate sunt un prost manager. Că până la urmă nu toți suntem născuți ca să devenim antreprenori. Și adevărat, cei mai mulți dintre antreprenori sunt proști manageri pentru că învață la locul de muncă. Aici, noi n-am avut tradiție din generație în generație. Asta vreau să spun. Te rog să mă crezi. Eu sunt de modă mai veche, da? Sunt old school. Noi n-am învățat antreprenoriat la școală. Noi am învățat antreprenoriatul pur și simplu din mers, făcând antreprenoriat. Nu l-am învățat nici acasă, nu l-am învățat nici la școală. Evident, nici în familie, nici la școală, nicăieri, nu? Și l-am învățat după 2000 mai degrabă. După 2000, pentru că după 2000 legislația a început să devină un pic mai coercitivă și mai adunată cumva. Până în 2000, dacă ți-aduce aminte, mulți au făcut bani. Da. Mulți. Deci, da? Pe tot felul de scheme. Pe tot felul de scheme. Nu discutăm despre asta. Până la urmă, bravo lor. Noi de ce n-am făcut? N-am știut. Nu ne-am priceput. Eu nu m-am priceput. Dacă mă pricepeam, vindeam crizanteme. Ați făcut un Caritas și noastră, un FNI, ceva? Nu cred că mă ducea capul, jur. Că dacă da... nu mi-am câștigat banii decât prin muncă grea, adică... Da, n-am știut să fac altceva. Ok, revenind la ipostaza. Ce să fii în ziua de astăzi? Antreprenor sau salariat? Sunt subiectivă. Cu experiența pe care o am acum pot să-ți spun că mai degrabă, eu una, personal, aș migra în zona de salariat. La stat, nu oriunde. Într-o agenție, într-un ANAF, într-un minister, undeva unde mi-ar fi cald și bine. Aveți totuși o firmă, aveți angajați, aveți colaboratori, vă merge treaba și vreți să-mi spuneți că în starea în care sunteți dumneavoastră acum va rămâne mai mulți bani la sfârșitul lunii? Da. Nu cred. Vorbesc serios. Sau poate, ca să nu fiu mizantropă în halul ăsta, poate n-ar fi vorba numai de bani. Este un cumul de factori. Că până la urmă, știi, mă interesează să rămân cu 5.000 de euro pe lună sau mă interesează prețul pe care îl plătesc ca să rămân cu cei 5.000 de euro pe lună. Pentru că dacă, cel puțin în profesia noastră și probabil că știți de la colaboratorii voștri, contabilii n-au sâmbete, n-au duminici, n-au Crăciun, n-au Paște, n-au înmormântări, nu sunt bolnavi. Aduc în discuție un episod din experiența profesională. Am un client avocat care nu este în România. Profesează în România, dar nu locuiește în România, n-are rezidența în România. Și a avut un control de la ANAF. Eram atât de răcită. Vi s-a întâmplat răcelile au niște simptome din astea clasice, îți curg ochii, nasul, gura, mă rog, te simți și arăți într-un mare fel. Domnii de la ANAF, echipă, foarte duri. Eu cu punguța de medicamente pe masă. La vremea respectivă,
profesam ca PFA. Și îi întreb. Prima zi, duri. A doua zi, a treia zi, parcă ne mai împrietenisem puțin. Și a treia zi îi întreb. Nu vă supărați. Vedeți că îmi reprezint clientul? Da, vă mulțumim că ne ajutați. Ok. Vedeți că sunt cu punga de medicamente pe birou și că se vede, este vizibil faptul că eu sunt într-o formă fizică neplăcută, ca să zic așa, și cu toate astea vin? Da, sigur. Spuneți-mi, medicamentele acestea pe care eu le iau ca să pot să-mi reprezint clientul, sunt cheltuieli deductibile? Ce credeți că mi-au răspuns? Nu. Nu. Dar știu asta pentru că și eu am încercat același lucru. Orice intervenție medicală am avut pentru a putea să-mi continui munca, activitatea, că și eu sunt antreprenor deja de ceva vreme, când am descoperit, nu e nimic deductibil. Nu. Nici la dinți, nici intervenții chirurgicale, nici pastile, nici haine, adică noi putem să venim în training, să ne prezentăm unul, să ne întâlnim amândoi în training, așa, în Adidas. Da, pentru mine face parte din conduita uzuală, nu? Adică eu chiar trebuie să vin într-un fel aici, nu pot să vin în training. Corect. Așa zic și eu. Da? Deci, codul fiscal spune așa. Orice cheltuială este deductibilă cu condiția obținerii de venit. Și atunci, eu gândesc așa. Ca eu să pot să obțin un venit, trebuie să fiu sănătos. În primul rând. Fizic și mental, dacă se poate. În al doilea rând, trebuie să mă prezint față de clientul meu la un nivel, hai să nu, civilizat de prezentare. Da. Adică nu ne prezentăm nici cu Gucci, nici cu Armani. Normal. Cu toate astea, aceste cheltuieli pentru noi ca antreprenori, și gândiți-vă că noi, cifra noastră de afaceri este făcută exclusiv business to business, cu relații cu alte firme private, nu cu statul. Da, e adevărat că la stat există etichete de haine? Măi, n-am auzit de etichete de haine, Eu am văzut dar, inclusiv în primării chestia asta. Dar, pot să-ți spun că am fost mandatar financiar pentru un partid mititel dintr-o localitate și am citit cu acea ocazie legile specifice pentru partidele politice. Partidele politice au un buget, sunt deductibile, cheltuielile cu îmbrăcămintea. Mă rog, dacă au siglă, adică trebuie să-i pui siglă. Dar ce și noi le-am pune sigla aici pe frumos pe... Apropo, ați văzut că, deși nu mai suntem oficial în campanie electorală pentru parlamentare, mai avem doar la prezidențiale, partidele au primit și mai mulți bani în 2025. Da. Da, este o luptă nedreaptă cu tot ce înseamnă instituții ale statului. Unul dintre partidele alea, știu o povestioară din asta de la cineva, care vinde mașini. A fost prin presă. O știi, nu? Un șef de partid s-a dus într-o reprezentanță și a zis vreau mașina. Și a zis, scuzați, e doar de demo. Așa. O vedeți, dar ea nu e aici. Da. Nu, dar o vreau. Ce nu înțelegeți, nu e de vânzare. Faceți o comandă și vă aducem. Ce nu înțelegeți, vă plătesc oricât. Oricât? Și ăștia au zis, oricât? Da. Au pus mâna pe telefon, au sunat patron și a zis, am pe cineva aici suficient de nebun încât să dea oricât. Zice, bine, mai pune 30.000 peste. Nu cred. Și i-au făcut o ofertă de 130.000 de euro pentru mașina respectivă. Ce credeți? A plătit? Da. Cu ce bani? Cu banii de la partid. Normal, și evident. după aceea a ieșit la iveală că partidul respectiv avea pe inventar o mașină de 130.000. Avea sigla partidului probabil pe mașină. Nu, era mașina în care mergea președintele. Vă rog să mă scuzați. Așa. Păi trebuia să meargă și el cu ceva, nu putea să meargă pe jos. Da, ținând cont că am înțeles că își cumpără un vas de toaletă de 30.000 de euro, mi se pare corespunzător să mergi cu o mașină de 130.000 Asta n-am văzut-o. Mi-a scăpat? Da. Asta cu vasul de 30.000 mi-a scăpat. Da. Mă rog, bun, haideți să mă întorc la întrebare. Da. O să stăm o vreme aici. Sper că nu vă grăbiți, dar... Eu sunt limbă lungă, deci... Salariat sau SRL? Din punct de vedere al taxelor? Da. SRL. Dar SRL micro-întreprindere, care încă o mai avem, deși este bușită rău cu ordonanța Trenuleț din 31 decembrie 2024. Paranteză. Micro-întreprinderea s-a născut în 2007. A fost de departe cea mai bună formă de organizare. De ce? Ce avea bun? Păi, în primul rând, tipul de impozit. Un tip de impozit aplicat asupra cifrei de afaceri este
ușor de calculat, transparent pentru orice organ de control care îți vine. O facilitate pentru cei care vor să înceapă antreprenoriat. Exact. Bun. Și pentru cei, mă gândesc, și pentru cei care vor să aibă, că știți, fiind plafonul acela de 300.000 de lei ca neplătitor de TVA, pentru cei care vor să aibă mai multe business-uri. Poate eu vreau să fac contabilitate pe ceva, să am o firmă de turism sau să mai am și să nu amestecăm liniile de business într-o singură firmă. Asta se numește, pentru cei care sunt pasionați de subiect, antreprenoriat în serie. Antreprenoriat în serie. Sau în paralel. Numai că nu mai există din 2023, tot în decembrie, ni s-a interzis să mai avem participări în mai multe micro-întreprinderi, da? Deci, nu mai țin minte exact cifra, dar... Să nu cumva să ai mai multe idei de una. Nu. Poți să ai, da. Le ții pentru tine. Poți să le ai, dar celelalte vor fi plătitoare de impozit pe profit. Acum, dacă ești multinațională, nu plătești profit. Că dacă declari că ești pe pierdere, ai cheltuieli mai mari decât veniturile, atunci n-ai profit, nu? Am un pont pentru tine. Am listat pe gb.ro cele mai mici, dar potente încărcătoare cu USB-C compatibile cu orice telefon sau tabletă. Sunt extrem de ușoare și compacte pentru că folosesc tehnologia GaN și vin în cel puțin 4 variante, de la 20, 30 de W și chiar 45 de W cu 2 porturi. Iar pentru mașină l-am ales pe cel mai puternic, la numai 130 de W, ca să poți să-ți încarci și laptopul, dar și 2 telefoane în același timp. Caută-l pe gb.ro pe cel care ți se potrivește sau alege unul din pachetele cu reducere împreună cu cablurile noastre deja cunoscute și rapide de la LinkQ. E adevărată chestia asta că circulă de foarte multă vreme. E adevărat că majoritatea multinaționalelor din România nu declară profit? Nu, exact asta am spus puțin mai devreme, da. Și culmea culmilor, deci cum ar fi... Păi și atunci ele de ce funcționează în continuare? Păi asta este o întrebare e o întrebare retorică, nu? Ne punem noi. Pentru că un antreprenor care merge pe pierdere mai mult de un an, 2, 3, la un moment dat zice, bă, gata, ajunge. Exact. Nu mai am, nu mai pot. Exact. Și oricum vine statul călare pe el și zice, e ceva ciudat aici și te execută cumva. La un moment dat se vehicula ideea că ar interveni statul și ar bloca acele firme care generează pierderi pe mai mulți ani consecutivi. Dar a fost doar la nivel de discuție la o cafenea, așa. S-a renunțat la chestia asta. Ok, atunci o să vă zic eu. Din ce am auzit, există niște suveici prin care, mai ales în zona de turism se practică, la sfârșitul anului fiscal se emite dintr-o jurisdicție cu taxe mai mici o factură de consultanță pentru aceste multinaționale. Așa. Și vine factura din Cipru, din Luxemburg, din Irlanda, de undeva, dintr-o jurisdicție de genul ăsta, pe o sumă grasă de tot, că acea corporație are neapărat nevoie să fie consultată de această companie. Da. E adevărat? Da. Problema știi care Cum se fac banii? Da, problema știi care e? Fiscul nu se duce și nu urmărește marile afaceri. Ne urmărești pe noi. E mai facil să vii la mine sau la tine. Când a venit ultima oară ANAF-ul sau Ministerul de Finanțe, domnul Boloș, când a fost ultima dată, să iasă să spună mare atenție, domnilor din corporații, vedeți că vedem, că am mai auzit în anii trecuți, se mai spunea din când în când, bă, vedeți că le vedem. Vedem cum circulă banii și facturile astea. Trasabilitatea banilor, da. Da, pentru că au aceste instrumente. Da, ANAF-ul are niște instrumente finanțate din fonduri europene. Celebra digitalizare. Exact. Eu am văzut-o cu ochii mei când am fost, că și pe mine m-au luat la puricat, că la un moment dat am câștigat bani de la Google și întrebau, care-i faza? Și zic, nu știți cu ce mă ocup? YouTube. Da. Păi și care-i treaba? Păi uitați facturile, că le am în contabilitate. Și efectiv mi-au făcut un control de fond și mi-a durat o grămadă. Normal. Și am zis, dar chiar vă rog, vreau să ajung la zi. Exact. Că nu știm de unde luați banii ăștia de la Google. Dom'le, eu iau bani de la Google. Dar sunt tranzacții bancare, adică le vezi în extrasul de cont. Da. Deci noi nu lucrăm pe, multă lume are impresia că noi am lucrat pe sponsorizări aici sau pe cash. Eu nu suport cash-ul, n-am lucrat niciodată pe cash aici. Și lucrăm doar pe contract și pe factură și noi reușim să aducem banii în România de la Google și de la... Mi se pare o răzbunare absolut remarcabilă. Nu, că iau și ei mai mult. Cu ghilimelele produc mai mult decât ne dau nouă. Așa, da. Asta e ce să faci. Păi dar suntem în business cu ei. Da. Și adevărul e că nu-i judec prea aspru, pentru că pentru fiecare euro pe care mi-l dă 1000, ei trebuie să mai producă cel puțin, dacă nu greșesc, încă unul. Paritate. Deci, 1 la 1, da. Ok. Deci sunt în business cu Google?
să rămână la șefii de la Google, Da, facem parte în parte. Doamne ajută. După care, din banii care îmi vin, mai sunt și cu statul. Exact. Apropo, păi poate nu știați că mai aveți un asociat în firmă. Exact. Da? Deci, care nu-i rău plătit, adică dacă stau să mă gândesc. Deci din toată valoarea pe care eu o produc, practic, mai mult de 2/3 se duce la alții. Da. Dacă rămâi cu un 40% Ești campion. curat, ești campion, da. Bun, și acum mă întorc la antreprenoriat versus angajat. Da. Dumneavoastră v-ați fi dus angajat. Acum, eu cred că o spuneți la supărare, că ați văzut fiscalitatea. Nu vă văd angajându-vă la ANAF. Nu mă ajută fața. Recunosc. Avem o cunoștință comună și a avut o speță în Timișoara, ANAF Timișoara. Și am întreprins tot ce puteam întreprinde din punct de vedere fiscal și legislativ, dar nu aveam acel răspuns, termen de răspuns a instituțiilor statului. Și până la urmă am procurat numărul de telefon al șefului acelei instituții. Am vorbit cu domnul foarte drăguț, dar care mi-a spus să am răbdare pentru că este sezon de vară, oamenii sunt în concediu și termenul de răspuns și de rezolvare a acelei probleme este puțin mai prelungit decât prevede legea. Deci, problema e în felul următor. Am avut un control la o firmă care mi este client recurent, control de fond. Managerul acelei companii și administrator era în spital. Omul operat pe cord. Doamnele de la ANAF puneau presiune ca acest domn să facă bine să iasă din spital și să vină să aibă o discuție cu dânsele. Pentru că ele aveau un termen prin care trebuiau să încheie procesul verbal de control, de constatări. Nu le-ați prins în concediu, că vă ajuta. Pe ele le-am prins în concediu. Exact, dacă erau dânsele în concediu, mai aveați o păsfire acolo. Deci, această dublă măsură a abordării salariatului de la stat versus antreprenor, orice ar fi el, sau salariat din mediul privat. Deci eu nu cred că un colaborator de-al dumneavoastră din mediul privat ar avea curajul să vă spună că este în concediu el sau salariații lui și că vă va răspunde peste o săptămână sau 2. Nu cred. Dacă stăm într-o relație comercială și avem un contract, nu prea avem cum să ne normal, evităm unii pe alții. Bun. Exact. Deci, salariat la stat. Vă recomand cu căldură. Acum e nasol că au înghețat angajările și asta este chiar umoristică, domne. Cum face statul, cum reduce statul cheltuielile? Îngheață angajările după ce a angajat ca la Balamuc anul trecut. Exact. Deci am ajuns la 1.300.000 de oameni angajați la stat, dar nu mai angajăm. Acum nu mai angajăm. Și nici nu le mai mărit salariile, că le-am mărit în noiembrie. Exact. Și în decembrie la anumite instituții, că sunt de notorietate informațiile astea, nu le-am inventat eu, s-au dat prime de 20-30 de mii de euro. Nu cred. Vorbesc serios. Sunt instituții ale statului unde... S-au dat prime de ce? Exact. Pentru... Performanță, da. Hai să-i spunem așa, pentru performanță, da. Păi și atunci, cum să putem noi lupta? Deci noi avem salariați buni, bine pregătiți profesional. Dar e concurență neloială cu statul. Neloială, evident. Pentru că statul întotdeauna oferă condiții mai bune. Da, și suntem singurul stat, cred că din Uniunea Europeană, unde în salariile la bugetari sunt mai mari decât în privat. Este ilogic. Este ilogic. Nu se poate așa ceva. Da, dar pe partea cealaltă foarte mulți dintre angajați le reproșează antreprenorilor români că de ce nu măresc salariile. Da, știu. Avem toți această problemă. De vreo 4 ani, de când a fost ultima noastră criză sanitară, noi toți creștem, nu cam crește real, noi creștem prin creșterea inflației, să ne înțelegem. Salariile. Toți. Și salariile, și cheltuielile noastre de zi cu zi, și utilitățile, și combustibilul. Cresc, da? Da. În cascadă. Deci... Pentru că statele au printat foarte mulți bani. Exact. Deci nu este o creștere reală. Chiar și bugetul României
Îi spune, au crescut veniturile cu nu știu cât la sută. N-au crescut, prietene. Nici nouă, în business-ul nostru nu ne-au crescut în mod real, la modul real. Da, așa e. Nouă ne-au crescut doar cu acea cotă mică comunicată de INS, care o suspectăm cu toții că este ireală. Gândește-te, în 2024 ți se pare că am avut o inflație de 5%? Despre ce vorbim? Să ne uităm singuri, nu la nivel de business, să ne uităm în buzunarul personal. Cât ne costa curentul în ianuarie 2023, cât l-am plătit în ianuarie 2024. Și invers. Cât am plătit pe mâncare, cât am plătit pe, nu știu, pe combustibil. Da, asta cu combustibilul, cred că va lovi pe foarte multă lume. Deja de la 1 ianuarie s-a mărit Acciza, da. Acciza și părea așa că o să coboare sub 7 lei benzina, puf, s-a dus înapoi la 7,4, 7,5. Da. Deci sunt subiective. Iar la gaze, nu știu dacă știți, la gaze și la electricitate dispare schema de compensare de la 1 aprilie, în care există deja o gaură la ultimele evaluări, că nu avem nimic public, era de peste 7 miliarde de euro. Din ce au de încasat de la stat pe schema de compensare furnizorii de electricitate și de gaze. Acum nu pot să-i plâng, că e vorba de categoria băieților deștepți, nu? De ce am plătit noi... Da și nu. Aici e o discuție întreagă. Există un preț pe bursă. Clar. Și există prețul pe care oamenii îl plătesc. Diferența între astea două acoperă statul, pentru că prețul pe bursă e mai mare. Acum, faptul că bursa noastră nu e competitivă... Și avem unul dintre cele mai mari tarife din Uniunea Europeană. Exact. Da? Chestia asta, într-adevăr, e adevărată. Dar până una alta, prețul ăla există pe o bursă reglementată. De la bursă până la noi, diferența este acoperită de stat. Deci oamenii nu o văd pe factură. De la 1 aprilie o să o vadă. Eu nu știu cine să-și permită. La modul real. Dar știți de ce au făcut așa, nu? Ca să treacă iarna. Pentru că altfel... să treacă alegerile, nu să treacă iarna. Exact, pentru că altfel ar fi strivit populația. Oamenii habar nu au. O să fie șocant. Da. De aceea... Îți face pielea de găină când spun chestia asta. Mă gândesc la familia mea, mă gândesc la toți cunoscuții mei. Eu mi-am luat măsuri de prevedere, fac de vreo 7-8 ani, pun fotovoltaice, fac tot felul de chestii ca să nu fiu dependent. Oamenii spun că sunt spala pe creier cu regenerabilele și că vorbesc eu prea mult de chestia asta. Pe mine întotdeauna... Te deprimă chestia asta. Mă deprimă faptul că orice vine pe o țeavă, dacă cineva are robinetul... Oricând poate să o stopeze. Da. Lucru pe care îl vedem acum în Transnistria, în Republica Moldova, care Moldova, o ținem în perfuzii. Da, corect. Perfuzia de gaz la propriu vine din România. Deci e clar că întotdeauna energia o să fie o formă de control. Ai văzut serialul Fauda, nu? Un pic, da. Evreii, când vroiau să aibă repercursiune asupra populației din Gaza, ce făceau? Le tăiau curentul. Simplu. Îi lăsa fără curent. În deșert, călduți bine. E o formă de coerciție majoră, este vitală până la urmă. Bine, acum între noi fie vorba, sunt oameni care spun pe internet că Gaza vine de la gaze. Nu vine de la gaze. Așa. Da. Revenim, da. Controlul prin energie este o formă de coerciție foarte puternică. Majoră, da. Este și morcov, este și băț. Cu nemții gazele au fost morcov până au devenit băț. Da, corect. Toată economia lor a crescut pe morcovi gratis, ieftini. Este o provocare la care toate țările din Uniunea Europeană trebuie să găsească o soluție. Că nu este numai România în situația asta. Dar ca să revenim la subiectul pentru care ne-am întâlnit astăzi aici, așadar avem foarte multe surse de stres, de presiune asupra bugetului nostru personal și totuși revin la întrebarea asta, că ne-am lungit poate prea mult pe ea. Salariat sau antreprenor? SRL sau contract de muncă? Deci aici vorbim de două chestiuni. Una este legată de atitudinea salariatului pe care îl ai. Dacă îl pui în situația de a... Nu-l pun. Îi ofer oportunitatea asta sau îi spun cum vezi lucrurile, gândește-te și spune-mi. Cum ar trebui să procedez Marea majoritatea salariaților vor prefera statutul de salariat. De ce? Este confortabil. Dar dacă le punem cifrele pe masă, eu nu vorbesc doar cu cei confortabili, aici vorbesc cu cei care vor o viață mai bună, au un pic de curaj. Ține de ego-ul fiecăruia. Așa. Sunt dispus să fac niște sacrificii ca antreprenor, pentru că, ca antreprenor, astăzi poți să ai niște venituri, mâine s-ar putea să nu le ai. Corect. Pe când ca salariat și o știi,
asta din punct de vedere al angajatorului, că este greu să dai afară un salariat. El poate să plece de la tine oricând, fără să te anunțe. Asta e legislația la noi în România. Mi s-a întâmplat. Mi s-a întâmplat să plece fără să îmi dea măcar un SMS. Mhm. Da? Nici măcar nu consideră normal să te avertizeze. Da? Pleacă la clienți de-ai tăi. Neconcurență. Neconcurență. Bine, până la urmă caracter. Și de o parte și de alta. Da? Trecem peste. Se întâmplă. Sunt lucruri care se întâmplă. Deși în străinătate lucrurile astea sunt reglementate. Sunt reglementate, dar sunt reglementate legal. La noi... La noi nu. La noi codul muncii dă numai drepturi salariatului. Tu ca angajator ai doar obligații. O situație, spre exemplu, pe care o întâmpină foarte mulți angajatori români în ianuarie 2025, din ce am auzit, este că odată cu dispariția controlelor la frontiere cu Schengen, le-au plecat instant niște zeci de mii de imigranți? Da. Da. Pentru că au și ei drepturi, nu? Dacă Da, au contract normal. de muncă. Normal, corect. Doar sunt salariați ai antreprenorilor din România, nu? Se supun legislației din România. Totuși. Da. Că ne convine, că nu ne convine, asta este. Asta e o realitate. Ok. Deci, angajator sau angajat? Depinde de om. Ok. Dar dacă noastră ați fi, dacă ați fi din nou la prima tinerețe, 18-35, ce ați alege? Deci eu acum mărturisesc cinstit că mi învăț fiul să nu mai fie slujbaș într-o multinațională și să-și deschidă propriul business. Dar, încă o dată, este o atitudine subiectivă. Nu îl poți obliga pe nimeni care nu are, curajul de a deveni antreprenor să facă este. chestia asta. Total de acord. Dar eu vă întreb din punct de vedere scriptic, din punct de vedere Excel. Băgăm în... SRL, clar. Adică, SRL, clar. dacă cineva... Adică micro-întreprindere, stați puțin să ne înțelegem. Încă Eu micro-întreprindere. pe mine mă interesează din punct de vedere... Taxe. Strict taxe. Eu știu că am o relație bună cu angajatorul. Da. Știu clar că voi lucra cu el în continuare. Amândoi știm chestia asta. Da? Angajatorul meu știe că de pe urma muncii mele el poate să producă o sumă de bani. Să zicem, Corect. nu știu, 5.000, 10.000 de lei. Nu contează, da. Dacă un angajator știe că poate aloca în pătrățica mea 10.000 de lei, cum fac eu să iau cât mai mult din ea 10.000 de lei? Pentru că, încă o dată, dacă sunt pe contract de muncă, din 10.000 de lei cât ar ajunge la mine angajat? Jumătate. 5.000 de lei aș lua în mână. Da. 40, Și am peace of mind, sunt relaxat că am contract de muncă, Exact. am asigurat de sănătate, Exact. am protecția legislației locale, atât cât e ea, Este. Da, chiar este. da? Am drept la concediu de odihnă, Da. am toate aceste protecții. Și tu nu-ți vei îndrăzni în perioada când este în concediu de odihnă salariatul tău să-l suni. Da. Da? Corect. Deci nu-l suni. Dar dacă tu lucrezi pe palier egal, de egalitate, un prestator de servicii, tu îl suni. Bineînțeles, pentru că Evident. business-urile sunt o lezon. Exact, da. Bun, aceiași 10.000 de lei, eu angajatul, să zicem în situația asta, vreau să iau cât mai mult din ea 10.000 de lei. Cum fac să iau maximul posibil din cei 10.000 de lei pe care mi alocă pentru mine un angajator? Ca și SRL. Dar nu orice fel de SRL, ci ca și micro-întreprindere. Deci trebuie să păstrezi acel statut, această obligație de a avea un salariat, da? Deci, să zicem, eu sunt angajată la tine cu 10.000 de lei brut și spui, nu mai vreau să lucrez cu tine ca salariat, hai fă-ți firmă. Și spun, ok, îmi fac firmă. Cu cât mă plătești ca firmă? Tot cu 10.000? Să zicem că da, îți dau tot 10.000, dar ca firmă. Păi eu ca firmă trebuie să am un angajat, deci să plătesc acel 4.050 de lei care este de la 1 ianuarie salariu minim pe economie. Deci din 10.000 scazi 4.050 salariu. Bine, îl încasez eu, că mă angajez pe mine, nu? Încasezi jumate, că din aia 4.050 tu dai jumate la stat, da? Deci am pierdut din 10.000 2.000 de lei. Da. Ok. Nu, ca și cost, ca și cheltuială, tu ai 4.050 cheltuiala. Cu taxe, da? Okay. De 10.000 minus 4.050, la ăștia 4.050 mai adaugi 2,25% care înseamnă contribuția asiguratorie de muncă, da? Și rămâi, să zicem, 10.000 minus 4.000, 6.000, rămâi cu 5.500. Ok. Din aia 5.500, pentru că ești SRL, va trebui să ai un contabil.
Să zicem, îi dai 500 de lei, rămâi cu 5.000. Pentru că ești SRL, va trebui să ai un sediu, chit că e acasă sau în altă parte. Mai dai 1.000 de lei, nu știu, chirie sau altceva. Comodat. Și comodat, bun, dacă ai comodat ești ok. Dar poate ai un combustibil, dar poate ai niște cheltuieli din astea cu consumabilele, papetărie sau nu știu, ceva, nu? Rămâi cu 4.000. 40%, dacă te gândești la taxele la salarii, cam cât sunt? Tot 40%. Nu știu ce să spun. Din ce rămâi din 4.000, mai plătești și impozitul la stat. 1% până la 300.000 de lei, da? Acei 4.000 care îți rămân, să zicem, net, tu ți-i distribui pe dividend. Că ăsta e rolul antreprenorului, da? La care mai plătești 10% impozit. După care mai plătești încă 10% sănătate. Deci cu cât rămânem până la urmă? M-ați pierdut. Da, îmi pare rău că n-ai o tablă. Eu am tablă la mine la birou. Vă dau un pix? Păi, facem pe hârtie. da, uite. Da, sau, uite, focalizează pe... Ia, dați-mi. Ia uite-te. Uită-te puțin să vezi. Avem și o schemă aici. Da, avem o schemă. Ia, La un 100.000 de lei. O vedeți de acolo, nu? Nu o văd, da. Știu povestea. Așa. Hai că o țin mai așa și ziceți-mi noastră de pe ea. Bun? Deci avem o cifră de afaceri de... Bine, aici exemplu este pentru o firmă care este plătitoare de TVA. Așa. Da? La cei 100.000 se adaugă și cei 19% care reprezintă TVA-ul. Da? Bun. Să zicem, deci asta este, cifra mea de afaceri e 100.000, cu 19% TVA-ul, 119.000 de lei, da? Uh-huh. Bun. La mine era în Excel, aici se vede. Da, pentru cei 100.000 eu plătesc un 3% impozit, 3.000 de lei, da? Deci venitul care îmi rămâne mie sunt 97.000. În 2025, taxele pentru un 100.000 de lei cifră de afaceri realizată sunt la 35%. 35% calculați numai strict pe taxele pe impozitul pe dividend, pe venitul, pe CASS-ul asociatului, n-am pus la socoteală și faptul că, ca să ai acest statut de micro-întreprindere, trebuie să plătești și un salariu minim pe economie sau taxele pentru un minim pe economie. În 2024, total taxe plătite, sunt undeva la 56%. Deci asta înseamnă că în 2025, ținând cont că impozitul pe venit pe dividende a crescut de la 8 la 10%, deci cu 2% mai mult, se vor duce probabil un 57-58%. Ok. Deci încă o dată, dacă în loc de salariu decid, să zicem, să lucrez pe firmă Da. cu angajatorul meu actual, Da. dintr-o 100.000 de lei, după un an de muncă, cât îmi rămâne? Cam 45%. Deci, ok. Și dacă aș fi angajat? Păi, probabil că proporția ar fi aceeași, numai că, ținând cont că pentru un salariu dai 40% taxe, 40,8 parcă la sută taxe, numai că nu ai stresul atât de mare ca și salariat. Deci, e mai bine să fii salariat decât să te apuci să faci ceva în țara asta. Oamenii își fac firme, dar se duc la un avocat. Nu vin înainte să se sfătuiască și cu un expert contabil, ca să îi învețe care e cea mai bună soluție. Cea mai bună soluție din punct de vedere fiscal. Să fii micro-întreprindere, să fii pe 16%, depinde, da, de obiectul de activitate. Pentru că eu întotdeauna recomand potențialilor clienți care au firme cu cheltuieli mari să opteze să aibă firmă plătitoare de impozit pe profit, că te avantajează, da? Baza impozabilă este mult mai mică, având cheltuieli mari. Da. Da? Aceste micro-întreprinderi sunt foarte bune pentru cei care au venituri mari și cheltuieli mici, micro-întreprinderile, cei care plătesc 1% sau 3% impozit pe venit, da? Ok. Bun. Și-au deschis oamenii firme, fără să cunoască aceste amănunte fiscale, pentru că avocatul nu poate să le spună că nu e în competența lui. Și nici avocatul nu i-a spus, vezi, du-te, pentru că va trebui ca în termen de 30 de zile de când ți-a ieșit cuiul, să-ți iei acel nenorocit de registru unic de control.
Pentru că dacă nu ți-l iei, plătești amendă. Deci statul așa încurajează mediul antreprenorial. Prin amenzi. Pentru că aveam și noi Care o lege. încurajare, tocmai ce mi-ați demontat toată ideea de antreprenoriat din România. Îmi cer scuze. Deci e mai bine să fii angajat Da. la multinațională sau la stat. La stat. La ora 3 ai plecat, ce vorbești? Vineri ai zi scurtă. Fără stres. Fără stres. Dar cine scapă nouă din toată ecuația asta este că, hai să spunem pe șleau, doar multinaționale și cu statul nu sunt de ajuns. Corect. Ca să țină țara în funcțiune. Și mai e o chestiune. Nu există ban public. Banul public înseamnă toate taxele pe care noi le plătim, atât ca antreprenori, cât și ca și cetățeni. Există un mit în legătură cu chestia asta. Am mai avut o dată discuția asta cu cineva care mi zicea, fugi-mă de aici, că și noi producem. Ce produce sectorul public? Adică angajații de la stat. Ok. Da, sunt impozitați. Sunt impozitați. Sunt impozitați ca toată lumea. Sunt impozitați. Problema nu e de de a produce, ci de productivitatea muncii. Nu știu dacă vi s-a întâmplat să vă duceți la ANAF, așa, cu o jalbă în băț. Am avut șansa să lucrez cu câțiva oameni decenți care și-au făcut treaba bine. Spre exemplu, am interacționat cu cei de la Buftea. Mi s-au părut de treabă. Dom'le, dar tot în atitudinea aia te duci. Dacă te duci la un ghișeu, tot în poziția 45 de grade stai aplecat așa cu capul în jos. Am avut șansa să cunosc acolo pe cineva care mi-a vorbit cu respect. Pentru că ați cunoscut. Dar dacă n-ați fi cunoscut și dumneavoastră sunteți persoană publică. Așa. Dar dacă se duce Ionescu, antreprenorul Ionescu, are și el o brutărie în sat. Ok. Bine, asta nu înseamnă că nu m-au taxat. Bine. Chiar a rămas surprins domnul de la casiere, zice, sunteți sigur că plătiți tot? Păi am altă soluție? Am altă soluție, da. Zice, da, e o sumă. Și zic, păi da, astea sunt impozitele mele. Bine, n-ați găsit nicio variantă? Și mă gândeam, cum? Aici... Se gândea probabil ca și vreo corporație, nu? Vreo multinațională. Da. Nu, mai sunt eșalonări, celebrele eșalonări. Dintr-un miliard circulat prin România totuși. Hai să zicem un antreprenor român rămâne cu 45%. Da. O corporație cu cât rămâne? Cu nimic, pentru că raportează pierdere. Cum, Doamne, iartă-mă. Ok. Așa. În realitate, cu cât rămâne? Dacă luăm în calcul și facturile de consultanță prin care banii în continuare sunt scoși legal din România. Păi sunt date publice. Noi ne putem uita. Situațiile financiare anuale sunt publice. Luăm la întâmplare ce multinațională vrei. Și ne uităm pe rezultatele raportate. Și o să vedem. Dar pot să-ți spun așa, ca idee, revenind la diferențele între salariile din mediul privat și cele de la stat. Mi-a picat în mână un stat de salarii de la un spital de stat. Infirmiera avea 6.000 net. Am spus, nu pot să dau la colegi, că mai facem și noi audituri, verificări, expertize. Nu pot să dau, că îi umilesc. Îmi umilesc colegii. Care unii dintre ei nu fac 6.000 de lei în mână. Nu. Și când te duci în spital, infirmierele... Da. Și în general. Nu, dar de ce aș plăti eu CASS sau tu sau oricare dintre noi la orice? Plătești la veniturile din chirii CASS? Plătesc la dividende CASS? Plătesc ca salariat CASS? Mănânci cumva icre negre când te duci în spitalul de stat și nu știu? Nu e vorba de asta, sunt convins că toți oamenii merită să fie bine plătiți. Dar nu vorbim despre asta. Dar nu vorbim despre asta, vorbim despre ceea ce produce cu adevărat țara asta. Exact. Și serviciile pe care le primești la schimb. Exact. Pentru că de-aia plătești. Acum, serios, foarte mulți dintre antreprenorii români care strâng niște bani, unul din motivele pentru care strâng bani este pentru zile negre și când au nevoie să duc la Viena sau prin Turcia sau pe nu știu unde sau pe la spitale private. Da, știm. Și facturile de acolo sunt sau nu deductibile? Nu sunt deductibile. Pentru că tu plătești CASS, toate chestiile astea, dar pentru că dacă ai reușit să produci niște bani, când ai nevoie să pui sănătatea în ordine, nu ai timp să te căciulești pe la spitalele de stat. Și atunci tu plătești pentru sănătate, dar cheltuielile ca tu să spui sănătatea în ordine nu sunt deductibile. Da. Gândește-te că asigurările de sănătate sunt deductibile până la limita a 400 de euro pe an. Păi ce asigurare putem să facem noi de 400 de euro pe an?
Se mai poate pune o plombă cu 400 de euro în România? Nu știu. O plombă, 2 pui. Probabil, da. Probabil că da. O plombă, 2 mai 3, hai să zicem, mai pui. Da. Și după aia? Și după aia? Da, dacă ne ajută Dumnezeu, îmbătrânim. Și dacă ne ajută Dumnezeu să îmbătrânim, mai începem să mai dăm și rateuri, că suntem oameni, nu suntem mașini. Și dacă începem să îmbătrânim, ceea ce le doresc la generația asta de 30 de ani, știi? Așa, mai încep să te cauți și pe la doctor, că asta e viața. Și cum e mai bine? Să fii toată viața salariat ca să ai pensie și asigurare de sănătate și să te poți duce în sistemul public, să te cauți? Sau să te apuci să pui bani deoparte și să-ți faci o asigurare Eu recomand întotdeauna privată? Asigurările private, dacă îți permiți. Pentru că e o chestie de a-ți permite. Nu sunt ieftine asigurările private. N-ar trebui să fie totuși, dacă în loc să mă duc în sistemul public să cheltuiesc resursele statului, am ales să fac aceeași chestie în privat, măcar de valoarea cât m-ar fi costat la stat să-mi deconteze? Eu mă gândeam altfel. Să am opțiunea de a fi asigurată la stat sau la privat. Așa cum mi s-ar părea ok, să pot fi asigurată din punct de vedere al pensiei privat sau la stat. Să pot să aleg între ele. Să pot să aleg între ele. Păi dar cine ar mai plăti la stat? Păi despre asta este vorba. Deci problema e în felul următor. Nu că nu vrem să plătim la stat. Vreau să plătesc undeva unde să mă repari. Exact. Dar vreau să mi se întoarcă ceva. Pe mine nu mă interesează unde plătesc, mă interesează să fiu sănătos. Exact. Sau să ți se întoarcă ceva în schimbul acelor bani. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, dacă în fiecare an tu vii și pui presiune, anul ăsta ai plătit 10%, mâine plătești 15%, păi mâine plătesc 30%. Deci sunt într-o constrângere permanentă de a nu ști să-mi bugetez, să-mi fac un cash flow. Dom'le, la început, când am început eu să practic meseria asta, lucram pe bugete pe 5 ani. Îi mulțumesc lui Radu Octavian și acum. RTC. Ok. Da? Lucram pe bugete, pe forecast-uri. Ne făceam forecast-uri pe 5 ani. Și bugete pe 5 ani. Ne-a spus chestia asta și la început. De ce este atât de important pentru cineva care vrea să facă antreprenoriat sau business să poată să facă aceste predicții, aceste forecast-uri? Ca să știe omul dacă își poate permite să ducă această povară a antreprenoriatului pe un termen scurt, nu mai spun mediu. Dar, în mod normal, ne-au lovit atâtea crize. Dacă tu nu ai un cash flow suficient pentru următoarele 6 luni, puși undeva deoparte ca să poți să susții activitatea cotidiană, că până la urmă chiria îți merge, utilitățile îți merg. Adică mie nu mi-a făcut niciodată Enel-ul vreo reducere la tarif în perioadă de criză. Nu știu, poate v-a făcut vouă, dar mie nu mi-a făcut, nu? Sau MOL-ul, sau orice, adică combustibilul tot atâta l-am plătit, nu? Că aveam sau nu aveam, produceam sau nu produceam bani, eu tot atâta plăteam. Dobânzile la credite, tot atâta. Hai să zicem că le eșalonam, dar asta nu înseamnă că le plăteam mai puțin. Uh-huh. Nu? Și mai e o chestie. Statul, dacă nu-ți plătești taxele la timp, îți blochează conturile. Toate. Da. Ai 7 bănci. Bine, acum au inventat. Și cum faci să ieși dintr-un impas de genul ăsta dacă ți se blochează conturile? N-am un răspuns la această chestiune. Câți dintre antreprenorii sau afacerile, business-urile de diferite mărimi care lucrați iau în calcul să se închidă în 2025? Păi în 2024 am deja 4 firme care au intrat în insolvență și s-au închis din 2023. Din câte? Cu câte? Puteți să spuneți cu câte lucrați? 160. Deci n-ar fi așa rău, nu ar fi vreo 2-3%? N-ar fi așa rău, dar nu e nici încurajator. Okay. Pentru că asta a fost la nivelul anului trecut, nu știu, anul ăsta. Iar în 2023, când s-a dat acea ordonanță pe final de an în care s-au eliminat micro-întreprinderile, s-au închis foarte multe firme. Deci anul trecut s-au închis. Să nu vorbim de PFA-uri. De PFA-uri nu mai spun. Eu am lucrat foarte multă vreme pe PFA pentru că mi se părea varianta optimă pentru cineva ca mine care făcea chestii pe internet cu fața lui, cu numele lui și voiam să încasez transparent. Era o chestie foarte bună, atâta vreme când nu era impozitarea atât de mare. Dar acum impozitarea la un PFA este identică ca la un salariat. Un 40%. Și atunci, din nou,
nu ai cum să-ți faci plan pe termen lung și trebuie să tot sopăi dintr-o formă de organizare în alta, din PFA în micro, în SRL. Da. Devine foarte stresant și foarte preocupant. Cu toate astea, haideți să devenim un pic pragmatici și să venim cu câteva soluții pentru cei care se uită la noi. Da? Poate că am vorbit un pic cam mult, dar cred că ați prins ideea că avem aici pe cineva foarte pasionat în legătură cu antreprenorii români. Am vorbit de cele mai importante modificări legislative care ne afectează, da? Nu le putem atinge pe toate, dar în mare cam astea sunt. Ce cheltuieli deductibile sunt adesea trecute cu vederea de către angajați și antreprenori? Asigurările sociale, asigurările de sănătate, asigurările de pensii private. Dar ele sunt deductibile în limita 33%, sunt condiționate. 33% din salariu minim pe economie. Deci dacă ai o asigurare de 1000 de euro, de exemplu, tu nu poți lunar să repartizezi să împarți acei 1000 de euro la 12 luni și să fie deductibil decât 33% din salariu minim pe economie. 4.050 de lei este salariu minim pe economie. Ori 33%... 12.000. 1200. 1200, da? 1200, totuși. 1200 din 4000 și aproape 5, da. Da, gândește-te că tu ca antreprenor poate le mai dai și mai ai și alte variante de extra opțiuni de a-i plăti. Nu știu, tichetele de masă. Se impozitează. Și intră... Mai merită? Eu zic că merită. E 40 de lei pe zi, ori 20 de zile. Dar trebuie să fie angajat cu carte de muncă. Categoric. Și sunt corespunzătoare numărului de zile efectuate în lună. Deci dacă este în concediu, nu poți să-i dai etichetele de masă. Da? Bun. Altceva, ce ar mai fi deductibil? Păi abonamentele la sălile de sport care ne-au dat în 2023 pe toți cu așa, ne-au entuziasmat, nu mai sunt valabile, da? Nu cred. Nu mai sunt valabile. Se auzise, se zvonea în târg că nu ne vrea statul mai sănătoși, așa, mai productivi? Că dacă mergi la sală, ești mai bun de muncă. Da, mai degrabă ne vrea ca pe o vacă rotunjoară, cum sunt Holsteinurile, așa, rotunjoară și grăsuțe, așa, și foarte bun de mulți, adică din toate părțile, da? Chiar înainte de a veni la... Ok, ne plângem prea mult. Ne plângem prea mult, da. Să dăm soluții. Bun. Ce alte chestii mai sunt deductibile? Dacă nu e sala, ce mai e? Ce mai pot deduce? Deci pensia privată v-am zis, tichetele de masă v-am zis, voucherele de vacanță, da, e posibil să le scoată din 2025, da? Sau să le reducă deductibilitatea. Mai rentează să-ți iei mașină pe firmă? Mă provoci. Păi e o discuție întreagă despre mașini zilele astea, suntem toți disperați aici. 50% ai voie să deduci TVA-ul, da? Și 50% din cheltuiala de combustibil. Deci iarăși te întreb, păi cum? Deci, dar eu nu merg cu jumătate din mașină. Îți faci foaie de parcurs? La mașină? Da. Adică zi de zi când te plimbi tu mașina, te duci de la serviciu acasă. Eu să-mi dovedesc mie că am mers cu mașina de acasă la serviciu? Deci nu ți se pare, mă provoci, de-aia spun că mă provoci, da? Da, eu te întreb altfel, în contrapartidă. Deci eu pe firma mea trebuie să-mi dovedesc mie că am folosit mașina în interesul firmei mele? Din cifra ta de afaceri obținută 100% numai din relații cu alte persoane juridice private, da? Tu n-ai voie să îți decontezi decât 50%. De ce 50% și nu 70%? Te întreb, nu știu. Dar de ce nu 100%? Na, poftim. Că la servicii e, nu? 100% încă. Nu le dai idei. Deci despre ce naiba vorbim? Dar știi că pentru funcționarea unui cabinet... E furt pe față. Așa. Un pic. Dacă eu mă duc și cumpăr servicii de curățenie, TVA-ul ăla, dacă am factură cu TVA, e deductibil. Da. Dacă cumpăr mătură, dacă cumpăr chestii, nu? Alea deductibil. Bun. Da, depinde, că dacă te duci la Carrefour și iei doar un bonuleț de la bon de casă de marcat și nu streci cuiul pe el, nu este deductibil. Deci ori îți faci... Asta cu cuiul pe bon mi se pare... Ți se pare maximă, nu? Deci chestia aia garantează. Mamă dragă, e sigur. Dacă te duci tu și faci o cumpărătură de 100 de lei în fiecare zi și eludezi tu statul cu 100 aceea de lei. Ok, dar la mașină, mă întorc la mașină aia. Iarăși te frământă. Mi-am luat mașină din banii mei. Da. Banii mei, cum a zis Spike, da? Banii mei, așa. Unde sunt banii mei? Mi-am luat mașină din banii mei. Da. Nu i-am furat, nu sunt de la păcănele. Dar poate faci leasing, că poate, uite, eu îmi fac leasing, că n-am atâția bani, mi-au mașină în leasing. Așa. Da. Dacă nu fac foaie de parcurs, n-am voie să deduc Deci n-am voie să deduc decât 50%
din TVA-ul aferent achiziției de mașină. Chiar și la leasing? Da, Nu cred. dar nu contează Păi nu de-aia maniera a în care... apărut operaționalul ca să poți să-mi deduc cheltuielile? Păi, da, mamă dragă, dar tu îți faci foaie de parcurs încă o dată. Dacă tu te duci și... Mă, dar cine verifică foaia de parcurs? Hai să ANAF-ul, uite, când vine ANAF-ul... Nu cred că o să vină. Hai, arată-mi unde stai, arată-mi unde lucrezi. Exact. Ia să vedem, să ne uităm aici așa că... Dacă tu te-ai dus la un restaurant, ferească Dumnezeu, sau la piață, în drumul tău spre servici. Cum verifică? Îmi pune GPS pe mașină să mă verifice dacă am respectat foaia de parcurs? Nu, mamă ANAF-ul. dragă. Deci eu nu... Chiar De unde știu ei? Tu vrei acum să spun chiar... De unde știe ANAF-ul ce fac eu cu mașina aia? Dar fă-ți o foaie de parcurs, că nu te doare mâna, nu? Ok, o fac, dar Așa. chiar și așa. Cum verifică că eu n-am mințit? verifică, mă, este o chestie. Deci asta este, nu-i Asta e nefură, ca aia cu ordinul de deplasare. Exact, ca ordinul de deplasare, da. Bă, mai ați auzit de ordinul de deplasare? Încă există. Eu, în cariera mea de jurnalist, când mă duceam, deci mi s-a întâmplat, cel puțin în ultimii ani, cât mai eram acolo, trebuia să mă duc să iau ștampila aia. Ștampila aia nu mai există în Occident de atât de multă vreme, încât sunt hoteluri în care le zici și ce? Ha? Ce vrei tu aici? Și e și în română chestia aia, știi? Că noi zicem în străinătate și trebuie să fie în română ca să vadă ANAF-ul, să înțeleagă. Corect. Și te întreabă ăla de acolo, de la capătul lumii și zice, Ce vrei tu aici? ce vrei aici? Și zic, știi, uite, hai să te ajut cu Google Lens, nu-ți fur firma, nu te pun să îmi transferi hotelul mie pe persoană fizică. Așa. Și ce, da, noi n-avem ștampilă. Ups. Păi și eu cum îmi decontez? Și, nu știu, eu sunt hotel, nu sunt organ fiscal. Soțul meu a fost militar și a plecat acum vreo 20 de ani în Elveția. A avut un eveniment acolo. Bineînțeles, foarte bine educat de acasă i-am spus să nu cumva, să cheltui banii de diurnă, că te mănânc, că pe urmă trebuie să-i dăm, că franci elvețieni, să-mi dăm înapoi, să te-am prost cu banii, aveam copilul la școală, deci să iei ștampilă pentru fiecare chestie, și la cazare, și la păpică, nu știu, nu mă interesează. Se duce bietul om, își face exit-ul de la hotel și zice, pe această hârtie de la hotel, vă rog frumos, vreau ștampilă. Recepționerul a zis, ștampilă? N-are ștampilă decât primarul orașului. Nu știu, primarul orașului. L-a sunat domnul primar, avem aici pe cineva așa, militară din România. Nu mai au ștampilă de 20 de ani. Da. Așa. Și ne ceră ștampilă. Da. O jumătate de oră să mă aștepte. S-a dus primarul, și-a pus uniforma de primar, și-a pus banderola frumos, a venit în fața delegației armatei române frumos, cu parafa ștampila, s-a fotografiat, a apărut pe toate ziarele din local. Vai, deci așa e scenă de film. Pentru el a fost ceva așa monumental. A venit o delegație din România, un uniform, adică na. Și mi-au cerut ștampila, am scos ștampila din sufertaș, mi-am îmbrăcat frumos, mi-am pus... da. Deci așa. Exact, eșarfa aia, știi, da, banderola. A venit bărbatul meu acasă și a zis, în viața vieților tale, să nu mă mai pui să fac, m-am făcut de băcănie, m-a așteptat tot primar, nu știu. Mă rog, dar cel mai amuzant a fost după aceea, pentru că stai puțin să vezi, culmea culmilor, nu i s-au pupat liniile bugetare, adică cheltuise mai puțin pe cazare și mai mult pe mâncare și a trebuit să facă... Păi Elveția, în pana mea. Da, pana mea, asta este, da. Și a trebuit să facă, păi a zis doamna contabil șef, a zis, domnul, nu știu ce dracu era, major atunci, habar n-am, trebuie să dați banii pe cazare înapoi și, nu, invers, pe mâncare înapoi și, păi zice, dar nu puteți să-mi compensați dumneavoastră? Nu! Că una este pe linia bugetară cu mâncare, așa altul e pe linia bugetară cu cazare. Da. Deci. Ce mai e deductibil? A mai rămas ceva deductibil în țara asta? Contabilul. Enelul. Stați. Curentul e? Este, da, cu condiția să fie factura pe firmă, adică nu să vii tu cu contractul tău de comodat, să ai sediu social acasă cu contract de comodat, îți vine facturica pe George și cum fac Bucnici asta? și tu... Trebuie să-mi fac contract de curent pe firmă? Pe persoană juridică, da. Și eu, ca să fiu lipsită de orice fel de grijă,
Mi-am și declarat activitate economică la sediu, adică casa e pe persoană fizică, sediu social este în casa familiei, da? M-am dus frumos la primărie, m-am declarat că în acea clădire, cum ești tu aici, așa am și eu, da? Am activitate exclusiv economică, mi-au mărit impozitul local de vreo 20 de ori decât, așa, și acum stau, Doamne iartă-mă, sper liniștită. Da, vă deduceți SNL-ul. Îmi deduc cheltuielile acum cu nu timp de NL, zi. zice PPC-ul. Da. Mă scuzați, da, așa, îmi deduc Enel-ul, da, și gazele. Săraci ăștia de la Enel, cum au vândut ei un business așa de bun aici? Le fi fost ușor? Eu știu, depinde cine i-a ajutat. Da, să câștige toată lumea. Ce cheltuieli sunt deductibile? Să vedeți Toate cu EU acum, cu astea, că am auzit că în România... Bun, mai e ceva deductibil interesant? Păi nu știu. Toate prestările de servicii, apropo de faptul că vrei să migrăm de pe statutul de salariat pe Eu nu vreau, eu întreb. Că am văzut că a fost iureș pe social media. Adu-ți eu aminte. Nu încurajez oamenii să facă antreprenori, exact. Doamne ferește, e boală. Boală grea. E boală grea. Nu recomand. Dar în cazul în care vrei, să știi măcar în ce te bagi. Citeam un articol apropo de Estonia. Cât de ușor se face o firmă în Estonia. Cum sunt scutiți de impozitul pe profit sau și noi avem, să știu, uite, o facilitate, oamenii nu știu. Scutirea pe profitul reinvestit. Deci dacă tu nu scoți profitul ca și dividende, dar în timpul anului ți-ai luat niște active, nu știu, calculatoare, ceva. Sunt deductibile? Da. Măcar laptopul să poți deduce. Da. Telefonul? Telefonul, da. Și mașina jumate, de ce? De la omul dracu, știi cum e. Indiferent dacă e Logan sau Porsche. Deci revenind la bietul antreprenor al meu care săracul era în spital, avea un BMW. Nu vrei să-ți spun că toată cheltuiala a fost considerată ca nedeductibilă, chiar dacă... Ce BMW? De ce ții tu BMW, măi, arogantule de antreprenor? Ce nu poți să te dai cu Dacia? Nu. Asta vis-a-vis de atitudinea funcționarului public. Bun. Alte chestii deductibile nu mai aveți, nu? Nu. Bine. Da, stimulente fiscale. Există ceva stimulente fiscale în 2025? Merită să te mai complici să accesezi niște stimulente în țara asta? Eu întotdeauna m-am ferit, spre exemplu, de fondurile europene. Asta vroiam să-ți spun. Eu personal, că nu vorbesc din auzite acum, eu personal am depus un proiect pe digitalizare, că tot ne mândrim așa cu digitalizarea asta, da? În luna august a anului 2024 am primit scrisoare că sunt acceptată la acest program de finanțare, da? Suntem în ianuarie. Contractul n-a fost semnat. Nici până acum. Startup Nation. Cei care au depus, cred că acum 2 ani. Nici până acum nu și-au luat bani. Nu cred. Vorbesc serios. 2 ani. Și gândește-te că prin proiectul ești obligat să ai să creezi 2 locuri de muncă. Deci tu 2 ani de zile ai plătit taxe fără să ți se întoarcă nimic. Adică, da? Și ai voie să schimbi ce ai pus în proiect, că o să achiziționezi? Pentru că în 2 ani sunt depășite. Da, bineînțeles. Păi da, este. Deci gândește-te că noi am depus proiectul pe digitalizare în 2023, am obținut acordul de finanțare în 2024, deci bugetul, și era numai pe IT, că ai făcut mișto de mine, așa, cu ghilimelele de rigoare, așa. Eu n-am văzut contabil care să aibă laptop șmecher, mă scuzați. Da, asta este, atâta putem. Așa. Și să meargă saga aia bine. Să meargă saga, Doamne, dea Dumnezeu sănătate. Și deci 2023 și suntem în 2025. Oare cât de valabile mai sunt prețurile la toate echipamentele Nu mai e nimic IT? valabil. S-a anunțat ieri un supercalculator de $3.000, stați un pic, care e mai puternic de vreo 1000 de ori decât orice laptop de la Nvidia. O nebunie, îți iei unul din ăla și îți faci serverul tău de inteligență artificială în firmă. Așa. Mie mi-e frică că dacă aș aplica pentru fonduri să-mi iau și eu inteligență artificială la birou, Da. chestia o să fie depășită până când ajung să o cumpăr. Eu am aplicat la acest program de finanțare din frustrare.
Am peste 30 de proiecte cu fonduri europene derulate ca manager financiar pentru clienții mei. Și am zis, știi, viața asta profesională are și o culme ascendentă și una care... Și am zis, da, măcar o dată în viață să fac și pentru mine ceva, da? Uite că, nu știu cum să spun, mi-a ieșit sau nu mi-a ieșit, nu știu. Da, aveți ceva de încurajare, vreo chestie care chiar să merită? Deci, dacă sunteți obișnuiți să riscați, oameni buni. Dar nu riscați înainte de a vă pune toate informațiile într-un cash flow, într-un buget. Ok, eu înțeleg chestia asta. Deci, din punct de vedere stimulente și facilități fiscale, nu. Și atunci, ce tipuri de business-uri din alea multele pe care le vedeți dumneavoastră în fiecare zi merg în țara asta? Ce fel de afaceri sunt profitabile? În România noi nu mai producem. Noi nu producem efectiv. Noi am devenit o țară prestatoare de servicii. Cum adică? Deci, de asta puțin. Că s-au produs în România niște sute de mii de automobile anul trecut. Și cine este... Niște corporații le-au, da. Poftim. Deci, dar pe orizontală sunt foarte multe firme care angajează sute de mii de români și produc la rândul lor și ele. Deci mai avem ceva producție mică, dar avem. Dar știi foarte bine că anul trecut a intervenit un trend descendent pe partea de IT. Da. Firmele de IT se contractă. De ce? Micro-întreprinderile au fost o variantă extraordinar de bună pentru investitori, nu numai români, și pentru cei din afară. Această facilitate de a aplica impozitul pe venit i-a încurajat pe mulți să-și facă firme. Și este încurajator în continuare. 1 sau 3% este un impozit sustenabil. Da? Lucrează cu aia din IT, fac niște bani și te gândești că își face și firma lui. Exact, deci este foarte ok. Numai că de anul trecut, din 2020, la final de 2023, s-a renunțat, deci nu mai există posibilitatea de a avea mai multe micro-întreprinderi și 2, s-a plafonat acea facilitate fiscală la salariile celor din IT până la 10.000 de lei brut neimpozabil, iar de anul ăsta, din 2025, nu mai există nicio facilitate fiscală. Deci, toate marile companii care au venit în România și și-au deschis aici micro-întreprinderi pentru că erau avantajoase din punct de vedere fiscal, atât raport... Mă uit pe aici pe geam, sunt o grămadă de companii de genul ăsta care operează în zona de nord a Bucureștiului. Așa. Practic, zgârienorii ăștia sunt plini de firme de IT. Da. Ok. Ce se întâmplă cu ele? Se vor închide. Nu cred. Vor pleca. Categoric vor pleca. Păi gândește-te, dacă 10.000 de lei... Deci, nu o să vezi un IT-ist cu un salariu de încadrare de 10.000 de lei. Să ne înțelegem, depășesc, da? Deci până în 10.000 de lei erau scutiți de impozit. Acum nu mai sunt scutiți de impozit. Păi ce firmă, cam cu cât le cresc cheltuielile reale? Ca să-și păstreze netul. Păi hai să calculăm repede. Ziceți-mi noastră, dacă are 20.000 de lei salariu? Păi pune 40%, 40,5% taxe. Deci din 4.000 trebuie să dea... 5.000. Da. Cam așa. Și atunci o să vor uita la chestia asta și o să zică India, stai că venim. Fiul meu așa a pățit. La o multinațională s-a dat afară un departament întreg, din 3 persoane, 3 salariați români, s-au angajat 6 indieni. Din salariile pentru 3 români se angajează 6 indieni? 6 indieni, da. La o multinațională. Dar nu România. Nu în România, evident, în India. Deci noi practic ajutăm India în momentul ăsta. Ajutăm pe cine? Ajutăm și Moldova, nu? Adică, cu energie. Cu energie. Ajutăm, gândiți-vă, eu nu mai țin minte exact care erau facilitățile pe care le puneau la dispoziție cetățenilor ucrainieni, dar nu erau de colo. Așa. Erau niște sume importante în 2023. Mai există? Nu, a dat Dumnezeu. Dar erau sume destul de mari care le se deconta lunar refugiaților ucrainieni. Toată empatia mea către aceste persoane. Dumnezeu să mă ierte. Dar tu ca stat, cred că trebuie să ai grijă în primul rând de cetățenii tăi.
în primul rând de cetățenii tăi. Avem un spor demografic negativ, avem o împătrânire a populației, avem o plecare masivă a populației apte de muncă din țară. Care cred că se va accelera din nou. Care se va accelera din nou și am venit la voi cu un taxi, n-am venit cu mașina personală să nu fac foaie de parcurs, deși puteam să fac foaie de parcurs, nu? Așa. Și acel domn care m-a adus aici lucrase într-o multinațională de farmă până anul trecut prin august și omul a ajuns undeva la 50 de ani. Și am zis, bine, să pleci dintr-o multinațională la 50 de ani e... A plecat de bunăvoie? De bunăvoie a plecat omul. Și zic, ce v-a determinat? Da, să plecați. Păi zice, doamnă, mi-am dat seama că am ajuns la 50 de ani și că eu nu mai știu să fac nimic altceva decât să vând farmă. Pentru că atât am făcut 20 de ani. Păi și a fost rău în aia 20 de ani cât ați vândut în farmă? Dumnezeu zice, nu mi-a fost rău, nu pot să spun că aș mânia pe Dumnezeu, nu mi-a fost rău. Dar parcă aș vrea să mai fac și altceva. Adică multinaționalele te pun într-un pătrățel acolo, pe o tablă de șah și tu nu ești din pătrățica ta. Dacă vrei să rămâi 20 de ani, rămâi 20 de ani acolo, bine mersi. Nu te tulbură nimeni. Așa este, când ești frustrat în corporație, nu-i devine corporația, tu te miști cu altă viteză. Exact. Și mai era o chestie legată de acele politici ale corporațiilor, știi? Acele chestii demo. Suntem o familie, știi? Suntem o familie, dar nu chiar atât de apropiați unii cu alții. Câtă vreme poți să produci pentru noi? Da. Da, și într-adevăr, multe din legile statului se transformă după ce ai intrat în clădire. Da. Și se întăresc, devin mai multe. Practic, fiecare corporație are cultura ei. Cu toate astea, trebuie să recunoaștem că au îmbunătățit foarte mult multe lucruri în țara asta. Au creat standarde, au ridicat nivelul veniturilor, au adus multă bunăstare. Deci nu judec corporațiile. Și ne dorim în continuare. Am lucrat cu multe dintre ele, nu aș lucra în ele, dar întotdeauna e o idee bună să lucrez cu ele pentru că aduc un nivel de profesionalism și de predictibilitate, pentru că spre deosebire de foarte mulți antreprenori români, și nu mă refer doar la cei în dificultate, inclusiv antreprenorii români viabili, da, care produc bine, întotdeauna când lucrezi cu antreprenor român, exact, nu știi când o să încasezi. La corporație e destul de predictibil. Da, corporațiile plătesc la timp. Banul vine de la mămica lui de acasă. Adică? De la firma mamă. Da? Deci stau bine pe partea de cash flow. Întotdeauna au stat bine pe partea de cash flow. N-au avut probleme. Și chestia asta creează dependență în relația cu ele, pentru că te obișnuiești că ești plătit la timp. Da, știu. E foarte... Chiar dacă nu tu plătesc întotdeauna cel mai bine, știi că poți conta. Este o sursă predictibile. Da. Acum, tu ca antreprenor, la momentul ăsta, când spui ceva, eu să-ți spun ceva, ok. Dar tu ai ceva care să te facă să fii optimist pentru anul 2025? Real, really. Deci eu v-am chemat aici nu ca să îmi speriați oamenii. Am cer scuze. Cei care mă urmăresc pe mine, mai am un pic de curaj, mai fac și altceva decât doar să aștepte cu mâna întinsă. Da. Adică noi nu așteptăm, că noi producem banul. Da, și eu și noastră și mulți dintre cei care ne urmăresc nu așteaptă cu mâna întinsă. Aș vrea să le dau și niște unelte, niște instrumente, ceva care să-i ajute cu adevărat, pentru că până la urmă de-aia și investesc timpul aici. Unii dintre ei și banii, că apropo, membrii, eu trăiesc din abonamentele în cotizațiile lor lunare, să zicem, logic, la mulți dintre ei, da, și încerc să-i ajut. Și atunci mai am niște întrebări. Vă rog. Cum pot să-mi optimizez investițiile în 2025? Dacă am ceva bani de cheltuit, cum fac să optimizez măcar investițiile astea? Vreau să bag niște bani. Titlurile de stat? Tot cu statul? Păi, ce vrei? Doamna Andriciuc. Da, dar nu de asta v-am chemat aici. Îmi pare rău ce așa să mulțim fac. Bani în 2025? Să vă dezamăgesc. Păi, ce? Nu știu. Bagi 100 și scoți 110 la anul, nu? Da. E cel mai bun randament, doar se știe. Nu? Bă, da, e statul ăsta chiar așa de performant, de dă dobânzile astea așa de mari și salariile astea bune la stat? Păi nu știu, că s-au înghețat angajările. E târziu pentru noi. Când s-a împărțit norocul, eram la treabă. Exact, da. Când s-a împărțit norocul, ne făceam antreprenoriat. Da. Ok.
Ce platforme și instrumente online ar putea simplifica depunerea declarațiilor fiscale și alte chestii birocratice? Ce recomandați? Noi avem deja, noi ca și contabili avem platformele cu care lucrăm și cu care putem să facem acest lucru. Problema nu este de ușurința de a depune acele declarații, ci faptul că aceste declarații sunt extrem de multe. După cum știți, probabil toți ați auzit de acel Standard Files Audit Taxes care intră în vigoare cu 1 ianuarie 2025, adică practic toate firmele sunt obligate să transmită către ANAF baza de date contabilă. Deci nu mai e cazul ca doamna inspector să vină să te verifice la botul calului, că îți vede baza de date. Începe să-și ceară diverse. Acum, nu știu dacă ei au acea interfață viabilă în care să urmărească toate procesele între companii sau trasabilitatea operațiunilor între... Vă dau un exemplu. Dacă eu facturez, să zicem, nu știu, din Smart Bill sau dintr-un soft din ăsta online, facturile alea pot fi văzute toate Păi la... aveți obligația în 5 zile să le transmiteți prin CPV. Deci... CPV în e-factura, nu? Exact, da. E-factura, e-TVA, e-transport, toate eurile care ne provoacă atâta... entuziasm, ca să zic așa, că v-am invitat. Entuziasm. Am provocat pe toată lumea, toți antreprenorii pe care îi știu să vină în piață în iulie anul trecut. N-a venit nimeni. Păi erau la muncă. Nu, erau la mare. Era sezonul concediilor, nu știu. Și în asta ați avut problema asta? Că și suveraniștii au avut problema asta în ianuarie. Nu veneau oameni la proteste, erau în concediu. E sărăcie, nenorocire în țara asta. Nu vin oameni la proteste. De ce sunt în concediu? Adevărul e că, profesia asta contabilă este primul protest pe care l-a făcut în 30 de ani. Really? Deci vă dați seama că ne-a ajuns cuțitul la os. Păi și ați obținut ceva? Nu, evident. Păi din moment ce a mai apărut o ordonanță, despre ce vorbim? Și când mă gândesc că de fapt când se plâng contabilii, e de fapt să plâng în numele clienților lor. Bineînțeles că doar și eu sunt antreprenor ca și voi, ca toți ceilalți. Da. Și eu am o firmă și eu am salariați, am aceleași provocări. În afară de faptul că nu au venit la proteste, ce greșeli mai fac antreprenorii români când depun declarații și hârtii de genul ăsta? Care sunt cele mai des întâlnite greșeli? Basic. Cele mai des întâlnite greșeli sunt în achizițiile pe care le fac. Oamenii n-au această educație antreprenorială. Eu, pentru cei care îmi sunt clienți, fac cursuri de educație antreprenorială sau fiscală în mod recurent. Când sunt noutăți legislative care consider că trebuie explicate mai detaliat decât ceea ce transmit pe mail, organizez aceste cursuri pentru toți clienții mei. Contra cost sau? Nu, free. Pentru că mi se pare normal ca toți antreprenorii pe care îi păstoresc eu să aibă un nivel de educație antreprenorială astfel încât să nu greșească. Noi, experții contabili, noi nu mai facem contabilitate. Noi facem poliție fiscală, ca să se înțeleagă toată lumea. Noi facem poliție fiscală, adică ți-ai cumpărat pantofi pe firmă? Păi cine te sună primul? Contabilul. Ce ai făcut? Ți-ai cumpărat? Păi știți că n-ai voie. Deci cea mai neplăcută ființă într-o relație cu o firmă este contabilul tău. Primul este care îți zice, nu ai voie. Antreprenorii nu știu că trebuie să existe o delimitare între cheltuielile personale și cheltuielile societății. Este gafa monumentală pe care o fac toți, sau marea majoritate. Transferă-ți tu banii frumos din profitul tău în contul tău, ca dividende, plătește impozitul și de acolo poți să-ți iei pantofi, poșetuțe, rochițe, machiaje, mâncare, dinți, ginecolog, am găsit inclusiv chitanțele că Psiholog, bine, n-ai voie, n-ai cum să te duci la psiholog tu ca antreprenor și să-ți decontezi pe firmă. Nu, tu trebuie să te duci din banii tăi pe persoană fizică, înțelegi? Dar dacă mă duc la spital, că am căzut, mi-a rupt piciorul sau asta ceva. Asta e, intri în concediu medical, nu-ți convine. Da, corect, să mă duc la stat. Nu-ți convine. Ok. Da? Deci astea sunt greșelile pe care le fac antreprenorii. Astea sunt greșelile, cele mai frecvente. Ce alte greșeli mai fac? Din câte știu, e o problemă cu întârzierile la depuneri de acte?
Transmiterea datelor, da. Ce înseamnă asta? Transmiterea informației contabile. Deci, acum, de când există acest minunat CPV, toată lumea are impresia... Spațiu privat virtual de pe site-ul ANAF, da. așa? Atunci când merge? Da, când merge, da, evident. Toată lumea are impresia că noi, contabilii, stăm cu burtica în sus și acele date se teleportează undeva și noi facem doar un click și ele se transformă în materia primă și cu asta basta. Nu e așa. Pentru că... De ce le faceți acolo? Viața bate filmul. Păi, ele sunt într-o platformă. Eu mi le descarc. În primul rând, oamenii nu știu că acolo rezistă 60 de zile. Atâta sunt ele găzduite. După 60 de zile se șterg. Că are și capacitatea, serverul ANAF-ului are o anumită capacitate, nu poți să le depozitezi 150 de ani, nu? Doar 60 de zile. Niște PDF-uri în pana mea, nu în cap? Nu în cap, frate, ce vrei? La câte firme mai sunt încă? Nu în cap, da? Bun, de 60 de zile. Dacă ai avut ghinionul să nu ți le descarci în alea 60 de zile, adio, dragă Nelo, n-am ce să-ți fac. Dar e și asta o chestie bună. Care memorie scurtă, n-a fost. Da, ai văzut? Da. Bun. Mă rog, acum depinde cum vrei să privești problema. Poate nu vine să mai înceară de acum 7 ani. Eu am pățit când mi-a făcut mie control. Da, pe 7 ani. Mi-a venit pe 7 ani. Păi, dar era pe 5. Păi nu, noroc, sănătate. Deci problema cu 5 este pe hârtie. În realitate, în ăștia 5 ani ai avut o criză. În criza aia ai avut 6 luni în care nu s-au depus declarații sau ai avut o perioadă de... Doamna Andriciuc, era pe 5 ani. Care faza cu 7? 7. Întotdeauna. Deci când vine niște caută, trebuie să ai în spate pe 7 ani. Dragul la firmă. meu, deci știi câți ani se păstrează statele de salarii? Nu? 50 de ani. Pam, pam. Le ține cineva pe astea? Era să spun o prostie, nu mă provoca. Da. Dar ești obligat? Cum adică 50 de ani? 50 de ani ești obligat să păstrezi... pentru pensii, nu? Pentru pensii. Acum, de ce fie existând platforma Casei Naționale de Pensii care a fost nefuncțională azi de dimineață, by the way, da, nu contează, așa? A dat blue screen. Da, nu știu. În fine. De unde pornisem? Cu greșeli pe care le fac antreprenorii când vine vorba de hârtii, de birocrație și de deci, ce se întâmplă? Bonurile de casă de marcat. Când te duci și îți cumperi mătura la Carrefour, că doar nu o să cer factură pentru o mătură, Doamne iartă-mă, da? Aia nu se încarcă în SPV. Dar deci, cum? nu. Te duci tu cu frumos, îl prinzi așa pe o hârtiuță și îl dui și contabilului bonul fizic, da? Pentru că nu-l găsești în CPV. Pe urmă mai e o chestie. Și nu au fost puține cazurile în care s-au încărcat în CPV facturi pe numele firmei tale care nu aparțineau firmei tale. Really? Sunt persoane juridice din greșeală, din, nu știu, habar neam, neatenție sau voit, emit o factură pe firma ta, pe numele firmei tale, tu zici, păi eu o găsesc în CPV, da? Îi dau validare, o transfer la mine în contabilitate și cu asta basta. De ce credeți voi că noi, contabilii old school, cerem în continuare factura fizică? Pentru că eu compar factura pe care mi-o trimis tu fizic cu ce găsesc în CPV. Eu nu-i dau validare, că pot avea diferențe de valoare și ni s-a întâmplat asta la facturi de metro, de exemplu. Adică fizic, total valoare, factură să fie o valoare, iar în CPV să aibă altă valoare. Sau, și mai trist, acea factură încărcată de un partener comercial să nu aparțină, să nu ți aparțină ție. Tu să ne recunoști. Din greșeală sau cu reavoință? Nu știu să-ți spun. E discutabil. Pentru că am auzit că există o strategie de a băga facturi din astea așa la nimereală până când încasezi și chiar dacă firmele alea sunt fantomă. Nu încasezi. Adică tu, hai să zicem, prin absurd să zicem, îți validezi acea factură. Să presupunem că contabilul tău nu-și cere și factura în format fizic, da? Ți-o validez că o consider de bună. Dar o văd în neîncasați, în furnizori neîncasați, neachitați, păi pardon. Și mă cauți pe mine, antreprenor, și îmi spui, vezi că ai o factură băgată în sistem de la o firmă care ai mai lucrat, doar și că acum are alt cont pe ea, să știi o plătești. Nu, noi procedăm altfel, noi dăm situația terților în fiecare lună. Clienții neîncasați și furnizori neachitați la clienții noștri. Și tu poți să spui, da, ăsta eu n-am avut business cu el luna trecută. De unde mi-ai dat-o? Nu există un risc ca la unele firme care au rulaj destul de mare cu multe facturi să se strecoare așa ceva? Ba da, bineînțeles.
Deci există și riscul ăsta. Bineînțeles. Mai e vreo greșeală tipică? Merg la motoare. Mai am multe întrebări aici. Hai, te rog. Ce ați face noastră ca să fie mai simplu când îți faci firmă în România? Că vorbeam mai devreme de Estonia. Registrul Comerțului a băgat nu știu câte zeci de milioane să-și facă sistem online. Și nu mai e funcțional. Și după aia au anunțat că trebuie să mai angajeze niște zeci de oameni că nu merge online, ăla în care au băgat niște zeci de milioane. Da. Și acum, de la 1 ianuarie 2025, s-a reclasificat tot codul CAEN, toate codurile CAEN sunt reclasificate. Am dat un mail tuturor clienților mei și i-am anunțat că trebuie să ia legătura cu un jurist și să-și verifice codurile CAEN. Da. Adică trebuie să verific și eu codul CAEN, s-ar putea să fi schimbat ceva la el? Vă sugerez. Adică e prima oară când aud chestia asta, care e faza? Păi în loc să scrie 2320, de exemplu, scrie 2357, na. I-a schimbat codificarea. De ce? De ce nu? Dacă poate trebui să justificăm niște digitalizări. Trebuie să ne țină ocupați. Da. Să se justifice cineva, nu? Da, salariul. existența, da. De ce facem noi raportări către Institutul Național de Statistică? De ce nu există o platformă unde să tot ce înseamnă instituții publice să ia de acolo tot ceea ce interesează? Da, avem lege pentru chestia asta, că nu mai au voie să-ți ceară ție documente, toate documentele alea trebuie să circule între ele. Dar știi că avem lege că nu mai este valabilă ștampila, da? Da. Nu, Casa de Pensii o cere. Este singura instituție a statului unde trebuie să ai trebuie să ai ștampilă. Și dacă nu ștampilezi? Dacă nu ștampilezi, nu-ți dă nicio informație. Deci dacă vrei să ieși la ilegal. pensii... E ilegal. Nu e, dragă, ilegal. Nu este nimic ilegal. Dar de ce cer pe ștampilă la Casa de Pensii? Nu înțeleg. N-aș putea să-ți răspund la întrebarea asta, că n-am lucrat niciodată la stat. Ok. Ce ați face de ca să fie mai simplu când îți faci firmă? Păi aș face ce ar face... Eu, să știi că n-am inventat nimic nou sub soare. Da. Deci eu nu pricep de ce nu preluăm ceea ce este funcțional e simplu, nu? În alte state. De ce nu preluăm și noi? Adică? Nu știu, uite, să putem să ne facem firma stând acasă. Singuri. Să n-ai nevoie de un avocat. La noi trebuie să te duci la un avocat, nu? Să-i spui acolo ce te doare, pe unde, în ce fel. Să-ți aleagă codul CAEN, tu îi spui, păi da, dar vreau să fac și mămăligă, nu, dar vreau să fac și tricotaj, da, poate, dar pune-le pe toate. Pune toate codurile CAEN ca să fii liniștit. Dar de ce trebuie să pun cod CAEN? Serios acum, o întrebare și pentru cei care se uită la noi. Poate mă lămurește cineva la comentarii de ce o firmă din România trebuie să aibă cod CAEN. De ce, dacă îmi fac firmă și îmi plătesc taxele și impozitele... Codifică ei activitățile economice din România. Dar de ce trebuie să codifice activitățile? Pentru că într-o economie reală s-ar putea ca luna viitoare să aibă succes altceva. Corect. Da? Și, nu știu, am avut ziar și dintr-o dată merge internetul. Aș vrea să fac chestii online, după care de la internet vreau să mă duc pe social media. Păi da, dacă, Doamne ferește, tu îți faci, uite, de exemplu, noi experții contabili, noi nu avem voie să avem decât 5 sau 6 coduri CAEN obligatorii. Adică eu pe firma mea de contabilitate nu pot să fac tricotaj. De ce? Nu dă voie Corpul Experților Contabili. Dar dacă vă cumpărați echipamentele legal, dacă vă plătiți angajații ăia din fabrică, dacă toate actele de funcționare pentru fabrica de tricotaje ar fi legale și v-ați plătit taxele și impozitele... Pentru că mă gândesc că există activități care trebuie autorizate în acest sens. Gândește-te dacă ai face, să zicem... Păi le autorizezi. Nu știu. Poate îți vine vreo idee să cumperi rachete. Așa oricine se poate trezi să cumpere rachete și să comercializeze rachete ca pe dropsuri? Da. Nu există. Dacă sunt legale, dacă se pot cumpăra și vinde legal. Sunt niște business-uri care trebuie cumva reglementate și... Da, reglementezi rachetele, dar nu business-ul. Monitorizezi într-un fel. Habar n-am de ce. Deci, presupun. Ok, ne-am dus departe la rachete. Ne-am dus departe, da. Dar sunt foarte multe situații în care un om ar putea să facă, dacă nu mai multe micro-întreprinderi, în interiorul aceluiași business. Să ai mai multe linii de business. Exact. Asta zic și eu. Dar știi că dacă faci un credit, de exemplu, ferească Dumnezeu. Cum adică? Păi nu așa se face un business? Ba da, eu sunt cel mai bun exemplu. În toată lumea civilizată, business-ul se începe pe credit. Da. Că n-ai bani, că de-aia te apuci, că vrei să faci mai mulți bani. Exact. Da, niciodată n-am avut niciodată suficient timp și suficienți bani. Deci, ok. Bun, dacă faci un credit, tu trebuie să analistul băncii te întreabă așa, în primul rând îți verifică cifra de afaceri, dacă este
ascendent. Culmea este că te întreabă și dacă este în creștere. De ce este în creștere față de anul precedent? Și eu mă uit, da? Dar nu pun întrebări din astea. Pun întrebări dacă îți scade cifra de afaceri, dar dacă îți crește, bravo ție, că de-aia ești antreprenor, să-ți crească cifra de afaceri. Dar, pe de altă parte, îți mai pune următoarea întrebare. Dacă se uită în actul constitutiv al firmei și vede că ai mai multe obiecte de activitate. Și pe urmă te întreabă, detaliază-mi cifra de afaceri pe linii de business, că poate tu acea cifră de afaceri o obții din desfășurarea mai multor activități economice și trebuie să o detaliezi. Nimeni nu-ți interzice să ai mai multe linii de business într-o firmă. Nu, deci nu este interzis. Ideea este că trebuie să fii autorizat să le poți... Ok, mă autorizez pentru fiecare activitate, am înțeles. De-aia între cod Cayenne ca să mă pot autoriza. Da. Și totuși, cum ați simplificat chestia asta? Ok, codul Cayenne am înțeles. Dar ca să pot să o fac de acasă, ar trebui ca evidența populației, cine sunt eu, să colaboreze cu Registrul Comerțului, exact, unde adică îmi fac firma. Da. Dar eu mă gândesc că să știi că și acolo... cu băncile care să știe de astea două și să vorbească între ele. Dar știi că în China se dă un scoring la bănci. Eu cred că în curând, dacă nu cumva l-avem și noi, firme l-avem. N-avem, pentru că din informațiile mele, băncile din România nu au avut niciodată acces la evidența populației. Dar știi că acum băncile din România... Doamne ferește, îmi zici să fiu optimistă. Deci toate tranzacțiile care sunt mai mari de 5.000 de lei, te duci la bancomat și îți extragi 7.000 de lei din card. Se raportează la ANAF. 10.000 de lei pe zi. Se raportează la ANAF. De ce 5.000 și nu 7.000? De ce 5.000 și nu 10.000? După care vine ANAF-ul și te întreabă de unde ai avut cei 5.000 de lei? Deci, spre asta tindem. Monitorizarea de asta, de tip Big Brother, știi? Din informațiile pe care eu le am, o bancă din România la care te duci cu un buletin care arată original, poți să o convingi să-ți facă cont pentru că nu-l poate verifica la evidența populației. Și sper să greșesc. Pentru că din informațiile pe care eu le-am avut la un moment dat de la cineva care lucra în interior, nu au acces în baza de date la evidența populației ca să verifice dacă persoana din fața lor e reală sau nu. Mă gândesc că este posibil că așa, în felul ăsta se poate explica de ce sunt atâtea fraude cu credite. Da. Pentru că evidența populației nu are încredere în bănci să le transmită această bază de date. Pe de o parte, pe de altă parte, totuși, ca să acorde nu să le transfere baza de date. Doar să o vizualizeze. Nici măcar. Există în momentul ăsta instrumente de blockchain și am stat de vorbă cu oameni care fac fix așa ceva, în care poți să iei baza de date de la evidența populației, o pui în blockchain și în momentul în care oricine vrea să acceseze baza aia de date, să înregistrezi cine a intrat, la ce dată și ce a accesat. Sau să dai niște condiționări ale accesului. Exact. Adică anumite instituții să aibă acces la acea bază de date, nu oricine. În momentul ăsta, spre exemplu, putem să folosim o șmecherie pe care o folosește Apple. Apple a fost printre primii care au introdus aia cu passkeys, care când intri pe telefon, cu fața te validezi. În momentul ăla, tu poți să intri pe Gmail fără să-ți bagi parola pe Gmail, pentru că Apple îi spune lui Google, vezi că ăsta îl cheamă așa și are adresa sa de e-mail. Îți garantez că e el. E el, da. Și zice, ok, și îl las să intre, fără parolă. Și a eliminat partea de parolare. Dar ai nevoie de un punct de încredere. Asta poate să fie acest blockchain în care banca poate să vină și să zică, îl am în față pe Georgica și Georgica îmi spune că îl cheamă Georgica. Și Georgica a semnat tranzacția asta că mă lasă să mă uit în evidența populației la datele lui cât să verific că el e el. Nu vreau să-i văd situația familială integral, nu vreau să-i văd dacă are copii sau cine știe ce, că nu-i dau credit. Vreau doar să văd că el e el cât să, nu știu, să-l validez aici. Și evidența populației, printr-un blockchain, se spună, da, semnătura lui Georgica este el. Corespunde, da. Nu o bucată de plastic pe care poți să o scoli la imprimantă. Chestia aia nu mă protejează în fața fraudei. Părerea mea sinceră este că noi nu avem, odată nu avem infrastructura IT. Dar nu avem nevoie de infrastructura asta IT. Și doi, nu, deși cred că spre asta se va tinde.
în următorii ani. Eu sunt convinsă că spre asta se va tinde, spre centralizarea tuturor informațiilor într-o singură aplicație. Părerea mea sinceră este că ăsta va fi viitorul. Pentru că în felul ăsta vom fi și monitorizați mult mai bine. Noi, atât ca persoane fizice, cât și ca persoane juridice. Da, vă convine situația actuală? Îmi convine, nu-mi convine, nu am cum să plec în Estonia. Dar ați face ca în Estonia, cu totul digitalizat? Da, bineînțeles. Deci atunci... Și foarte simplu și la un cost foarte mic. Și transparent. Deci despre asta vorbesc, dacă am pune chestiile astea, am proteja securitatea datelor, am proteja intimitatea persoanelor, dar în același timp am face lucrurile să se întâmple mai rapid. Fără ștampilă, exact. Fără hârtie, fără plastic, fără drumuri fizice, fără ambuteiaje, doar jumătate din mașinile din centru caută loc de parcare, ele nu sunt pe drum. Știu. Ăsta e motivul pentru care am renunțat în ultimii ani pentru a ne vedea fizic, pentru că numărul de ore pe care îl stau în trafic ca să ajung la o destinație sau alta îmi răpește jumătate din ziua respectivă. Înțeleg chestia asta și apreciez că v-ați făcut timp să veniți la un interviu fizic, dar problema care este? La podcasturi nu merge pe online, am încercat, așa, călduț, e mai bine aici. Păi este vorba de chimie. Deci cum ați face? Ca în Estonia? Da, categoric. Aș uni într-o singură aplicație toate informațiile de bază care sunt necesare, fie pentru deschiderea unei societăți, fie pentru verificarea fiscală, pentru că, uite, de exemplu, dacă ai niște taxe neplătite pe persoană fizică, pe CNP, nu ai voie să mai îți deschizi încă o firmă. Știi? Ai acolo o codiță, că ai o chestie. Alea măcar le văd în ghișeu, nu? Nu le vezi în ghișeu când îți iei certificatul fiscal sau mai era o chestie. Îmi aduc aminte și spun. Da. Ok. Oricum datoriile ți le vezi în SPV, asta e clară treaba, și pe ghișeu ți le vezi. Hai să spun acum sincer, toți cei care se uită la noi, cât și-au verificat SPV-ul în ultima lună? Pe persoană fizică. Da, poate că în decembrie e mai greu. Restul anului poate mai intri. Și în condițiile astea, dacă am înțeles cât de complicat este să fii antreprenor și că e mai bine să fii salariat, nu toată lumea poate să fie salariat. Sunt oameni care au ales să trăiască, să muncească de oriunde, să fie freelanceri. Da. Ce facem cu acest gig economy, cu acest freelancing? Cum facem cu oamenii care vor să trăiască un stil de viață liber, în care pot lucra de oriunde, pot lucra cu oricine și pot schimba locul, fără să fie legați de un contract? Cred că pentru aceștia s-a născut acea sintagmă de nomad digital, știi? Da. Există și legislația începe să producă efecte și pe zona aceasta de nomad digital. Marea majoritate a celor care lucrează în felul acesta și-au creat aceste micro-întreprinderi, care sunt extrem de atractive fiscal, încă. În limitele pe care le-ați spus. În limitele pe care le-am spus, evident, da. Deci este... Deci asta e soluția pentru freelanceri. Da. Asta o recomandați. Da. Dar știți proiectele alea programele alea pentru freelanceri și nomazi digitali, spre exemplu, care au avut mare succes în Chile, Portugalia? De ce râdeți? Păi... Au atras foarte mulți oameni care s-au relocat acolo. De ce n-am face și noi așa ceva? Păi noi nu suntem în stare să păstrăm o legislație în ceea ce privește micro-întreprinderile nemodificată. Despre ce vorbim? Măcar 2 ani. Eu am zis, măcar 2 ani. Nu știu, guvernul, oricare ar fi el, că ne interesează... Măcar 2 ani pentru că sunteți traumatizată de ce se întâmplă. Dar optim, da. Ca să ai predictibilitate... 5 ani ar trebui. 5 ani ar trebui. Deci ajungem la celebru cincinal, din nefericire, dar un 5 ani de zile pentru un business este mai mult decât satisfăcător. 1, să-l crești, să-l creezi, să-l crești, să-l stabilizezi, și apoi vezi ce faci. Deci un minim de 2, un optim de 5. Da. Păi, dacă mă gândesc bine, dacă aș pleca de la job și aș vrea să devin nomad, aș vrea ca pentru următorii 2 ani să am... această predictibilitate fiscală. Da. Să știu cât am de plătit. Exact. Dar toți ne dorim chestia asta. Pentru că noi suntem interdependenți și pe verticală și pe orizontală. Unii de alții. Da. Dacă mie îmi cresc taxele din spate și îmi crește tariful la curent și îmi crește tariful și salariul minim. Ok, dar dacă eu sunt nomad digital și stau pe Airbnb sau pe Booking sau pe mă țopăi de colo-colo, poți să-mi decontez? Da, știi că asta cu nomadul digital tu poți să stai și în Chile, că tot veni vorba.
Adică nu ești legat de... Păi și Da? cazarea de acolo poți să mi-o decontez pe micro-întreprinderea asta din România? Poți să ți-o decontezi, sigur că da. În ce limite? Păi, ținând cont, iarăși începem. Îți faci decont de cheltuială externă? Cât pot să stau în străinătate? Aici depinde de legislația din țara respectivă, pentru că sunt țări unde ești constrâns, nu știu, 60 de zile. În America pot să stau 3 luni. Da, în Egipt nu știu câte. Mai nu pot stau în China, nu știu dacă știți. S-au ridicat vizele. Eu văd mulți oameni care au plecat în Spania, din portofoliul meu de clienți, și mulți care au plecat în Egipt, ca și variantă. Ok. Cât timp poate să stea în Egipt atunci? 6 luni. Și în alea 6 luni își poate deconta șederea acolo? Cei care pleacă din România și ca antreprenori din România, pleacă pe banul personal. Dar și-ar putea deconta? Și-ar putea deconta, iarăși începem. Foaia de parcurs. Dar mă gândesc la chestia asta, că s-ar putea să fiu mai rentabil să lucrez pentru clienți din România fără să stau în România dacă pot să-mi decontez. Pentru că la chirie mi-ați spus că e complicat. Taxele pe care le plătești tu ca persoană fizică tot în România le vei plăti. Da. Clar, pentru că tu vei transfera din profitul firmei în contul tău personal, da? Ca și dividend, asta este scopul oricărui antreprenor. Da. Și atunci tot ce decurge de la dividend încolo sunt pe CNP și plătești în România. Da. E mai ieftină viața în Republica Moldova, mă duc și lucrez Clar. acolo. Și în Egipt e mai ieftină. Și în Spania e mai ieftină. Și în Italia. Da, nu știu. Nu, sigur, e mai ieftină mâncarea. Na, poftim. Ce chestie? Și sunt niște case ieftine pe acolo. Am văzut. Ați văzut? Da, păi cum? Păi și atunci mă mut, lucrez de acolo, îmi încasez aici, dau cu cardul acolo, îmi decontez pe... Nu-ți decontezi cheltuielile de acolo, să ți le decontezi pe astea de aici, că tu ai un sediu, tu ești obligat să ai un sediu social în România, da? Ok, dar o chirie de acolo n-aș putea? Depinde dacă există tratat de evitare a dublei impuneri și acolo și acolo. Da, cred că în Uniunea Europeană sunt cu toate statele. Deci, încă o dată, dacă eu am micro în România, da, pot să-mi decontez pe micro o chirie la o casă din Uniunea Europeană sau din altă parte? Chiria pentru un imobil în care locuiește antreprenorul este deductibilă doar 50%. Ne întoarcem la poliția fiscală despre care povesteam. Păi da, tot e mai ieftin, că dacă găsești ceva cu 3-400 în loc de 1000 aici... Nu, e ok, da, sigur. Îmi deduc o jumătate? Jumătate doar, da. Pe de altă parte, ne întoarcem în jurul cozii. Vezi, îți place 50% din chirie, dar nu-ți place 50% din mașină. Pe de o parte, pe de altă parte... Păi nu, că am hackerit sistemul, mă duc și nu mai trăiesc în România și fac bani aici. Am ajuns și noi să avem aceeași problemă ca toate țările occidentale. A ajuns viața scumpă, taxarea usturătoare și valoarea pe care o obții la sfârșit din munca ta nu pare fair, nu pare cinstită. Și atunci caut soluții legale să hackerezi sistemul. Dar vezi, banul faci la tine în țară. Banul făcut la tine în țară îți permite ca tu să te duci în Dubai sau în alt stat, whatever, unde ar fi el. Da. Nu faci banul în Dubai și vii în România. Faci banul în România și te duci în Dubai. Ok, și dacă am micro aici atunci și vând servicii la unii din Anglia și eu stau în Spania? Păi dacă vinzi în Anglia nu mai este membra Comunității Europene. Ok. Deci vei plăti TVA. Bine, aceea să zicem că lucrez cu unii din Germania. Ok, va fi o taxare, deci va fi o operațiune cu taxare inversă pe TVA, deci nu plătești TVA la acea operațiune. Deci mult mai mișto e să ai cifră de afaceri cu o persoană juridică care nu este din România, pentru că noi fiind plătitori de TVA, colectăm TVA-ul, deci dacă vei presta un serviciu unei persoane juridice din Italia, din Franța, va fi nepurtătoare de TVA. Okay. Vei plăti acei 3% cât ori mai fi ca și micro-întreprindere în România, da? Și toate celelalte taxe de care vorbeam puțin mai devreme. Și în timpul ăsta stau în Spania. Și tu în timpul ăsta stai în Spania. Tu poți să stai oriunde. Cu o chirie de 300. Poți să stai și în Portugalia, că mie îmi place mai mult Portugalia. Am hackerit sistemul. Mă rog, nu știu cum l-ai hackerit. Doar că ai altă priveliște. Zic. Adică să te uiți la Atlantic în Portugalia e mai mișto. Zic. Mai ales iarna. Acum nu o să La ce frig e la noi aici? Hai că nu mai sunt iernile de când eram noi copii. Nu, dar e urât. E noroi. Da, că e... Nu spun. Și e praf, și e poluare. Da. Următoarea întrebare, vă rog.
Mai avem timp? Deci tu ești gazda, eu mi-am luat... Am luat niște întrebări de la un tip tânăr pe care l-am rugat să-mi dea 5 întrebări din perspectiva lui. Și mi-a niște întrebări foarte interesante. Ca antreprenor sau ca potențial antreprenor? Nici măcar e student. Bun, isteți copiii ăștia. Este antreprenorul român un bun gospodar în raport cu propria afacere? Nu putem generaliza. Sunt unii care... Pe medie. Pe medie. Deci am vârfuri. Am un antreprenor care este genial. Îl cunoaștem amândoi. Așa. Nu dau nume. Omul lucrează pe bugete, știi? Uh-huh. Dacă încasează o factură astăzi, el parchează TVA-ul din factura respectivă într-un cont. Niciodată nu există să n-aibă banii de TVA pe 25 ale lunii următoare. Ce mi-ar plăcea să pot să automatizez asta din bancă? Ce mi-ar plăcea să am suficienți bani întotdeauna încât să fac chestia asta și să nu mă folosesc de cei 19% ca să-mi acopăr alte găuri. Deci, depinde, da. Deci, în general, sunt antreprenori români buni gospodari? În general, da. Și sunt foarte muncitori. Deci eu am lucrat până acum cu antreprenori români, marea majoritate. Am lucrat foarte bine cu antreprenori evrei, extraordinar de corecți. Okay. Am lucrat cu englezi, nu comentez, dar n-aș mai lucra. Și am lucrat cu italieni, care sunt mia cara, mia bella și atât. Adică și atât. Dezlănați. Da. Precum Prosecco, știi? Efervescenți. Efervescenți, da. Deci, și atât. Ok. Deci, pe medie, așa. Pe medie sunt organizați. Dar printre antreprenorii români mai am o curiozitate. Vi se întâmplă rar sau din când în când să dați peste țepare autentici? Rar. Dar îi recunoști, Dumnezeule. Cum recunoști un țepar? Acum cu accesul ăsta la informație în online, afli multe lucruri. Vă place termene și alte ca asta? Da, lucrez cu Risco, cu termene, cum să nu? Da, chiar lucrez cu ei, adică dacă mi se cer anumite relații, mă uit întotdeauna. Dar, în general, îți dai seama, poate nu faci analiza asta, deși noi profesioniștii contabili suntem obligați să facem un dosar de cunoaștere a clientului, prealabilă. Cred că aveți deja un al 6-lea simț, îl simțiți de la ușă. Îți dai seama știți cum îți dai seama? Când intră în cameră și prima întrebare pe care ți-o pune, de cât îmi luați pe contabilitate? Da, așează-te, să bem o cafea, să vedem cu ce te ocupi, cât salariați ai, ești micro-întreprindere, ești pe servicii, ești... Ce vindem, leuștea? Mai aveți o chestie și eu o să vă spun asta cu toată sinceritatea. Eu cred că este foarte, foarte important ca cei mai buni experți contabili pe care cunosc sunt femei, pentru că au și al 6-lea simț. Poate. Și e vorba aia despre femei care spun că îți dau seama dacă ai înșelat, după cum ai pus mâna pe clanță. E posibil. Da. Deci, da, am... Și atunci vine următoarea întrebare. Opa! Poate un contabil profesionist să fie înlocuit de un AI? Da, dar nu în sistemul legislativ fiscal din România. Că se schimbă prea des. Pe de o parte dar și dacă îl codifice în AI și pe ăla? Și pe de o parte, pe de altă parte. Deci noi avem niște platforme de contabilitate care se doresc, care promovează faptul că contabilizează tot prin scanarea documentelor. Acum, eu îți spun cu sinceritate că în spatele fiecărei interpretări a unei facturi stă discernământul profesionistului contabil. Pentru că dacă ești plătitor, chiria. Discernământ, asta este cod, este algoritm. Nu, este și fiscal. Păi da, noi vorbim fiscal. Algoritm. Dacă codezi în algoritm fiscalitatea, o să recunoască automat. Și îi dai toate condițiile de care sunt nenumărate, pentru că ții de cont. Le dai pe toate. Dacă firma este plătitoare de impozit pe profit sau de venit, este într-un fel. Dacă este plătitor de TVA sau nu. Dacă e plătitor de TVA la încasare, e altfel. Există ceva subiectiv în chestia asta? Uite, de exemplu, toate cheltuielile care sunt deductibile fiscal limitat. Adică acel 50%. Păi da, obiectiv. Obiectiv. Subiectiv.
Există ceva subiectiv atunci, pentru că nu există. Dacă e fiscalitate, cifre, este Excel și atunci poți să o codezi într-un algoritm. Nu știu dacă... Da, e posibil. Pentru că mă gândesc la un scenariu din ăsta, mă duc mai departe. Se tot vorbește despre introducerea CBDC-urilor. Așa. Ați auzit de ele, nu? Da. Central Bank Denominated Currencies, Digital Currencies, adică monedă digitală. În momentul în care leu va fi complet digitalizat și toți banii vor circula Online. digital, înseamnă că blockchain-ul de bază, Banca Națională, va putea să înlocuiască automat toate băncile, nu? Că nu mai ai nevoie de mai bănci mult... comerciale? Dar nu mai avea nevoie de bănci comerciale decât pentru a oferi credit. Că în rest toate serviciile de bază, de stocare și de mișcare a banilor se vor face prin lanț, prin blockchain, prin BNR, să zicem în cazul ăsta. Dar aș putea face automat și toată fiscalitatea, pentru că dacă văd de la cine au plecat banii prin toate sistemele astea, și fiscalitatea și contabilitatea s-ar aplica automat. Dacă ai vorbit cu 100 de contabili, toți probabil că s-ar plânge de aceleași lucruri. Sunt convinsă de asta. Eu vorbesc pur teoretic, într-un viitor ipotetic. Nu, acest viitor să știi că începe să devină o realitate. Pentru că atâta vreme cât există monedă virtuală care se tranzacționează, eu chiar... Îți dai seama că noi n-am făcut curs de contabilitate a monedelor virtuale la facultate. Și chiar am solicitat corpului experților contabili să ne facă un curs. Noi avem un număr de ore obligatorii de parcurs în fiecare an pentru pregătirea profesională continuă, noi, experții contabili. Ceea ce este foarte bine, mai ales ținând cont de această dinamică de necontrolată a modificărilor legislative și mai ales a faptului că tot ce înseamnă informație fiscală este extrem de transpusă legislativ în acel limbaj de lemn care îți creează așa niște tot felul de scenarii. Eu nu știu, cred că am mai pus interpretări, da, subiective, apropo de asta, de interpretarea subiectivă. Deci eu ajung să citesc o ordonanță Trenuleț cu un marker, două marcări, deci mai multe culori, îmi setez culorile în funcție de importanță, după care ceea ce mi-am notat și este spre roz-roșu așa, încep să-l citesc de 2 ori. Îl citesc de 2 ori eu, îl interpretez așa cum consider eu de cuvință, după care fac brainstorming cu echipa. 1. Să le livrez succint o interpretare a actului normativ și 2. De a interpreta împreună ceea ce eu consider că lasă naștere de interpretare. Ok. Deci, legile fiscale în România nu mai trebuie făcute ca acum. Trebuie făcute astfel încât, începând de la... Trebuie codate. Dar trebuie codate universal valabile, fraților. Și odată ce vor fi universal valabil codate, da. vor putea fi automatizate cu inteligența artificială? Bineînțeles. Orice se poate automatiza. Sunteți pregătită pentru o lume în care leul va fi monedă virtuală și contabilitatea va fi făcută automat de AI-ul Băncii Naționale, să zicem? Nu cred că în câți ani de profesie mi-au mai rămas mie voi mai apuca chestiunea asta, okay. Dar sunt convinsă că este un trend care va fi din ce în ce mai aproape de noi. Este o realitate. Că ne convine sau că nu ne convine, asta e altă treabă. În 2025 vom vedea inteligența artificială generală. Ieri sau alaltăieri, Sam Altman a spus că suntem acolo. Nu știu dacă e... Și inteligența artificială generală, nu știu dacă știți, este echivalentul... e peste nivelul de expert, să zicem nivel de doctor în știință pe o anumită profesie. Deci veți avea, inclusiv dumneavoastră, un coleg, dacă veți alege să folosiți așa ceva, de nivel de doctor în economie. Când sunt spețe tricky, cum le spunem noi, inside, ne este de ajutor. Până când vă va înlocui. Da, asta este valabil pentru orice profesie. Nu numai expertul contabil poate fi înlocuit. Ce veți face când se termine cu contabilitatea? Sper să fiu undeva pe malul Mării Mediteranene. Aveți un exit plan? Da. Bine de știut. Mai am 2 întrebări rapide. Am mai vorbit asta despre liniile de credit. Majoritatea antreprenorilor din România aleg să-și finanțeze singur afacerile. Da, ceea ce e foarte nasol.
ceea ce e foarte rău. Foarte rău, bineînțeles. În detrimentul unei linii de credit. Credeți că românii nu au încredere în bani sau pur și simplu nu iau în calcul varianta unui împrumut? E o chestie de... Asta, știi cu ce o asimilez cu întrebarea aceea, ce vrei să fii, antreprenor sau salariat? E o chestie de abordare. Eu sunt cel mai bun prieten al tuturor ofertelor bancare posibile și imposibile. Ok. Pentru mine, băncile din România au constituit întotdeauna un partener de business. De acord. Pentru că eu n-am avut niciodată suficient cash. Niciodată. Întotdeauna mi-a lipsit cash-ul. Prima mea mașină am luat-o pe 2 credite. Deci nu contează, da? De aceea, ba mai mult, ANAF-ul a intervenit acum și monitorizează toate împrumuturile cu care vine acționarul în firmă. Știți că sunt antreprenori care creditează firma. Își creditează firma. Eu tuturor le spun, măi oameni buni, de ani de zile, bă, vii odată cu 10 lei, vii și a doua zi cu 10 lei. Bă, dacă vii la infinit, ori renunți la business, ori îți optimizezi procesele economice în interiorul business-ului tău ca să o faci viabilă, să faci business-ul ăla să meargă, ori apelezi, frate, la un credit bancar. Pe mulți plâng că nu primesc credite și probabil că este o slăbiciune tot a business-ului pe care l-au creat, că nu poate sta pe un credit. Da, sau eu ca și contabil fac analiză pe business-ul clientului meu. Deci dacă clientul meu îmi spune, băi, eu vreau să accesez un credit. Ok, hai să ne uităm întâi dacă ești creditabil sau nu. Dacă ești ofertant. Pe cei mai mulți dintre noi nu suntem creditabili la începutul unui business. Din păcate, în Israel, că spuneați chestia asta, da. Există vehicule de finanțare pentru antreprenori care le permit să dea faliment de 3 ori. Foarte frumos. Fără să le schimbe scorul de credit. Foarte frumos. În România nu se practică chestiunea asta, pentru că noi suntem... Păi nu, că la noi, dar era odată, ești eșuat. Da, deci toate business-urile tale viitoare sunt monitorizate și porți o tinichea de coadă. Bun. Logica ar fi să acceseze aceste credite, dar pe de altă parte, încrederea românilor în instituțiile bancare, ca și în instituția politică, este low. Da. Probabil că de aici și această neîncredere a antreprenorilor de a utiliza pachetele de finanțare care sunt disponibile. Pe de altă parte, să recunoaștem, avem niște dobânzi bancare foarte mari. Așa este. Și asta din cauza riscului de țară. Da. Printre altele. Și inflație. Și da și nu. Mai am câteva întrebări rapide. Probabil că ar trebui să stăm mai mult pe ele, dar nu mai avem timp. Poate ne mai vedem o dată, dar măcar într-o variantă foarte scurtă, mitraliată, dar mai am foarte puțin timp. Pe scurt, ce trebuie să știe cei care au criptomonede în România? Avem acea lege care a trecut, din câte știu, care ne-ar permite să ne repatriem criptomonedele în monedă națională, fără taxe cu impozit 2025. Da. Hai să vedem peste 6 luni dacă va rămâne așa. Ok. Că și TVA-ul. Ne mai vedem până atunci? Când vrei. Sigur? Că ultima dată a durat o grămadă până v-am adus aici. A durat, e adevărat. Sunteți ocupată. Da. Ce implicații fiscale are cumpărarea, vânzarea și închirierea de proprietăți imobiliare în momentul ăsta? Ce trebuie să știe cei care vor să cumpere? Pe persoană fizică sau pe persoană juridică? Și. Cum e mai bine? Păi ținând cont de faptul că în 2025 cresc impozitele și taxele locale și întotdeauna cele pe persoană juridică sunt mai mari decât cele pe persoană fizică, recomandat este să poți să iei pe persoană fizică. Pentru noi văd că este un trend în business-ul din România să investești în imobiliare. E una din puținele chestii destul de certe. Da, destul de certe. Pe de altă parte, investiția în imobiliare este certă și exigibilă și convenabilă într-un climat socio-economic, politic, stabil. Nu 2025. Avem totuși un război la ușă. Noi ne comportăm și ca și când... Și dacă se termină războiul peste noapte? Păi prețurile la imobiliare? Să dea Dumnezeu să se întâmple chestia asta. Eu cred că s-ar putea să se termine. Din cauza lui Trump. Da, sau datorită. Sau datorită, da.
Hai să vedem. Hai să vedem, da. Ok, deci pentru imobiliare, iarăși trebuie să mai vedem o dată în funcție de cum se termină războiul, dar acum cei care pariază s-ar putea să câștige bine. S-ar putea. Că am văzut Este o inclusiv variantă. companii mari de imobiliare în dificultate. Una dintre ele i-am cântat prohodul pe bună dreptate celor de la Nordis. Da. Eu vroiam să-ți mai atrag atenția asupra unei chestiuni. În 2020, când a intervenit criza sanitară și marea majoritate a multinaționalelor au lucrat de acasă și încă lucrează de acasă, Multe. da? Multe imobile din București au rămas goale. Pe partea de business vorbesc. Da, dar problema pe care puținul meu înțelege este că contractele multinaționalelor cu clădirile mari de birouri sunt pe 3 minim, de cele mai multe ori 5 ani. Și dacă aveau contract semnat la începutul lui 2020, înainte de criza sanitară, le expiră abia anul ăsta. Da, Deci să vedem. banii s-au încasat. Să vedem anul ăsta ce se Să va vedem întâmpla. ce se întâmplă anul ăsta. Exact. Foarte rapid. Succesiuni și donații. Cum mai stăm la impozitările, taxe și impozite aici? Știu că există un nomenclator la notari care reglementează chestiunea asta. N-aș putea să spun ca și coeficient. O să încerc să aduc un notar. Da. Dar din experiență, e mai benefic să vinzi urmașilor sau să le lași moștenire? Depinde de contextul familial pe care ai. Dacă în familia ta există vreun risc. Uite, ne uităm la celebru caz Prigoană. Dacă există o situație conflictuală în mediul familial, este cel mai bine să vinzi. Da. Ok. Am vorbit despre linii de credit, o să vedem cât și cum le poți obține, dar ce alte soluții de finanțare mai sunt viabile în 2025? Cum te mai poți finanța dacă nu ai neapărat doar banii tăi sau dacă nu vrei și nu poți să iei de la bancă? Instituții financiare non-bancare care au dobânzi și mai mari decât băncile, există, IFN-urile. Okay. Este o alternativă și să știți, mulți apelează. Okay. Dar fonduri de investiții? Măi, eu n-am văzut fonduri de investiții în România care să se aloce clasei de mijloc antreprenoriale. Okay. Da? Așa este. Cele mai multe vor să ducă după succesul mare. Da. Și ce o strategie simplă pentru a-ți proteja banii de inflație? Foarte mulți români își țin bani în bănci. Da. Și unde se topesc? Îi topește inflația. Sunt foarte mulți bani. La ultima estimare, dacă nu greșesc, erau 180 de miliarde de lei în depozite bancare. Bani care efectiv se topesc. Da. În România, paradoxal, avem bani în depozite și avem dobânzi foarte mari la credite. Deci, e pe dos. E pe dos, da. Și atunci? Titlurile de stat. Deci dacă ai bani în momentul ăsta într-un depozit în bancă, ești mai bine să-ți cumperi titluri de stat. Okay. Chiar recent am aflat că există o posibilitate inclusiv pentru copii. Voi copii, eu nepoți, așa. Pentru copii există o formă tot așa garantată de stat până la 18 ani în care poți să pui o sumă de bani, vine și statul cu o diferență de bani anual. Singura chestiune care mie mi s-a părut un pic așa tricky, că nu ai nicio transparență a acestor investiții. Adică să ai și tu anual, nu știu, un raport de portofoliu. Ce s-a întâmplat cu banii ăia, ce randament ai avut, mă rog, o chestie de genul. Dar să investești în bursă? Cine are nervitar, da. Este o variantă, sigur că da. Dividende sau banii firmei? Eu aș merge pe un mixt. Niciodată n-aș retrage 100% din... O firmă poate să dețină acțiuni cumpărate de pe bursă ale alte firme? Da, bineînțeles. Sigur că da. Portofoliu de acțiuni, da. Adică dacă mulți mi-au pus întrebarea asta, nu știu ce v-a venit acum la final de an. Mulți mi-au pus întrebarea asta. Ca persoană juridică, dacă pot să... Bursa de la București e un pic jos. Da. S-a răcit bine din cauza climatului politic, da. Și dacă se termină cu alegerile până la Paște, poate și revine. Și atunci s-ar putea să bați titlurile de stat cu bursă. Asta dacă nu ne ștergem de pe mână acel tatuaj, da. Să vedem cum o să fie până atunci. Ok. Și ultima. Pot să cumpăr cripto pe firmă? Băi, n-am auzit asta. Ca persoană fizică am auzit. Dar ca firmă n-am auzit. Jur. Este un trend mare în străinătate și se discută la nivel de megacorporații să aibă
pe balance sheet, adică în deținerile firmei, în active. În active să aibă cripto. Eu am un activ necorporal, că nu e corporal, deci un activ necorporal. Nu știu, poți să studiezi la următoarea sesiune. Am lăsat deschis pentru următoarea, pentru că, încă o dată, există discuții de genul ăsta. Tesla deține Bitcoin. Da. Și mai există și alte companii în care se vorbește, sunt acționari care vin și au cerut inclusiv Microsoft să-și facă un stoc de Bitcoin. Mișto. Să vedem. Dar trebuie să ai nervi tari și tu știi chestia asta. Da. Bun, păi atunci mai sunt chestii pe care ar fi trebuit să le aprofundăm și cu siguranță mai aveți și alte întrebări. Ne vedem prea rar și din cauza asta. Îi zice informații gratis despre lucruri care costă și cred că este unul dintre cele mai valoroase episoade pe care le-am făcut până acum. Și vreau să vă mulțumesc pentru asta. Vreau să vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat și dacă vi s-a părut folositor ce ați văzut astăzi aici. Eu cred că merită mai mult decât un like sau un share de data asta. Vă încurajez să deveniți membri cotizanți și să plătiți pentru informație pe care ați primit-o extrem de valoroasă astăzi. Poate le mai spuneți și altora totuși și poate mai aruncați o privire pe frumosul magazin Gadget Boutique, de unde vă pot recomanda gadgeturi și tot felul de accesorii. Invitata mea de astăzi a primit plocon de la Gadget Boutique. M-am mituit! I-am oferit un încărcător bun de acolo, vă puteți lua și voi, vă puteți lua portofele de cripto, vă puteți lua tricouri și orice vă este folositor. Suntem și noi antreprenori și încercăm să ne finanțăm din mai multe surse, în principal de pe urma voastră, ca să nu luăm de la guvern, de la partide sau din alte zone obscure. Încă o dată vă mulțumesc pentru că ne urmăriți și că ne susțineți. Și vă încurajez să o faceți în continuare. Susțineți-i pe cei care vă oferă chestii cu adevărat valoroase și sper că noi rămânem printre cei care fac asta constant. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare să vă fie numai bine.